Alina, Bună, Aurelia! bine ne-am regăsit la o nouă temă. Iubit. Da, foarte interesantă, pentru că de mult o aveam eu așa în plan, dar înregistrările precedente au avut importanță ca să ajungem la relația dintre masculin și feminin și când doi parteneri pot să zică și ei că sunt într-o relație autentică, conștientă. Deci, cum vedem noi din perspectiva noastră care am fost în mai multe relații, nu foarte multe, dar în relații în care ne-au determinat să începem să ne cunoaștem pe noi și să lucrăm cu noi și e interesant acum ce simțim și după experiențele avute ce concluzii am tras. Tu ce Da, părere ai? Aurelia, eu îți spun ce părere am. Eu m-am descoperit, să zic, cu adevărat după relație, după divorț, și m-am descoperit așa, lucrând cu mine, tu știi, cu ajutorul constelațiilor și alte lucruri, cursuri, m-am informat cum funcționează femeia, cum funcționează bărbatul. Și acum, așa, am să încep cu o chestie care la început poate o să surprindă pe mulți, dar că în cuplu iubirea este condiționată. Indiferent că e vorba de cuplu căsătorit sau necăsătorit, iubirea este condiționată și pentru iubirea aceasta condiționată e nevoie să ne cunoaștem pe noi, ce nevoi avem, ce valori avem și ce limite avem. Unele dintre lucrurile acestea sunt negociabile sau se pot schimba în timp, dar unele nu. Și în general se vorbește, de exemplu, despre nevoi care nu sunt negociabile, sunt nevoile de bază, în sensul somn, anumite lucruri, dar eu aleg să vorbesc despre somn pentru că a fost una dintre nevoile pe care eu le-am negociat foarte mult în toate relațiile. Nevoia aceasta de somn este o nevoie, să spun așa, negociabilă, doar în cazul în care avem copii mici, care depind de noi. Deci acolo nu ai ce să spui, că acolo, dacă copilul se trezește, dacă, nu știu, are nevoie să fie schimbat, să fie hrănit, acolo nevoia asta este negociabilă, dar apropo, eu nu o făceam doar față de copii, eu o făceam și față de partener, și față de... Și față de toată lumea, cred că nu era numai partenerul, că la Aurelia era la toată lumea, prefera să stea trează, ca alții să doarmă bine, să nu deranjeze. Deci la mine era nu numai referitor la partener, ci absolut. Îmi veneau musafiri, eu dădeam camera mea de dormit și sacrificam somnul și știi, deci consecințele le cunosc majoritatea care mă cunosc, consecințele au fost oboseală cronică și da, eu sunt de acord întru totul cu tine, Alina, și vreau să zic că nu au fost numai astea, vreau să mai adaug, pe lângă somn este și alimentația, care este foarte importantă. Deci... Asta, nu, dar despre asta vreau să vorbesc, ai dreptate și despre alimentație. Spune tu. Da. Păi hai că de asta vreau să te întreb. Deci vreau să-ți ridic la fil o mingea și să vorbim și despre alimentație, stilul de viață, deci lucruri care la început nu ne prea gândim și zicem, noi nu lasă că trece și așa mai departe și cu timpul nu au trecut și tu știi consecințele. Și de ce? Este foarte important, pentru că deci în momentul când îți alegi un partener și tu ai anumite ore de mese sau, nu știu, anumite stiluri, de exemplu, nu mănânci seara foarte târziu, știi, și el nu mănâncă, de exemplu, și hai că odată putem face o concesie și așa mai departe, dar pentru el cina e la ora 10 și pentru tine e la ora 7, nu merge să renunți la chestia asta, organismul foarte greu se adaptează la alt program. Tu știi că eu am fost în Siria și acolo erau cu totul alt fus orar și mi-a luat foarte, foarte mult timp să mă obișnuiesc și totuși eu n-am putut să mănânc seara nici acolo. Deci îi serveam lui cina foarte târziu, eu nu mâncam.
Deci nu eram împreună cum ar veni, înțelegi? Avea alt ritm, avea alt fel de a fi. El dormea ziua, de exemplu, și majoritatea acolo dormeau ziua, iar când se trezeau ei, eu eram la prânz, adică eu deja aveam 2 mese servite. Și nu era o viață, adică simțeai că ești în cuplu și nu ești, nu știu cum să spun. Era foarte ciudat. Da, uite, asta eu tot cu în formarea în constelațiile familiare am descoperit și pe urmă am descoperit și în câmp anumite mișcări de energie. De fapt și alimentația este una, exact așa cum ai spus tu. Dacă ne putem, să spun așa, alinea unul după celălalt, dar nu este nevoie să fie doar dintr-o direcție. Lucrul acesta este nevoie, din ambele direcții este nevoie să fie un echilibru între a da și a primi în a, să spun, negocia unele nevoi și unul dintre ele este alimentația, pentru că exact cum spui tu, pe termen lung lucrurile acestea dăunează o unuia, o altuia, o ambilor. Eu am avut, vreau să zic, în căsnicie, deci când m-am dus la constelații și noi studiam chestia asta despre nevoi, despre limite, despre iubirea condiționată, eu eram, deci ca și cum m-ar fi trezit cineva și m-ar fi făcut conștientă de câte lucruri și câtă responsabilitate am avut eu în relație, pentru insuccesul acestuia, în sensul că eu am renunțat, cum ți-am spus, am renunțat la somn, dar și la alimentație. Eu respectam deplin tradiția fostului meu soț, m-am aliniat cum ar veni acestei tradiții, orarului, programului lui și nu înțelegeam, deci eu uneori îl puneam pe seama mea, să spun, și era responsabilitatea mea, frustrarea interioară, pentru că oricum corpul îmi spunea, deci uneori aveam, cum să spun așa, ajungeam la limită și ziceam nu mai pot. Dar nu știam care e cauza, pentru că nu mă cunoșteam pe mine, nu cunoșteam aceste lucruri, pentru că exact cum în constelațiile familiare am descoperit că iubirea are o ordine și are o structură și niște reguli, niște legi de respectat pentru ca fiecare persoană, fiecare element din sistem să trăiască în armonie cu el și cu ceilalți, tot așa am descoperit și, cum îți spuneam, despre nevoi și despre faptul de a nu ne cunoaște pe noi, a nu ne cunoaște nevoile, valorile și limitele, ne duc pe urmă în situații, sau pe mine m-au dus în situații în care să nu recunosc lipsa de respect, să nu recunosc abuzul și pentru că dacă nu ai limite, tu nu poți să recunoști când celălalt îți încalcă limitele. Dacă nu ai valorile clare, nici acolo nu poți să recunoști lipsa de respect. Când nu-ți cunoști nevoile și nu îți respecti nevoile, nu poți să recunoști în celălalt lipsa de respect sau chiar respectul pentru cine ești în momentul respectiv, că nu se ajunge, să spun, a ne crea niște obiceiuri comune prin lipsă de respect. Tot prin respect și prin prețuire se ajunge pe urmă să spun... Și comunicare. E foarte important că noi ne îndrăgostim la început și mergem pe hormonii aia de îndrăgostire și noi sărim o etapă foarte importantă, a comunica cine ești, ce obiceiuri ai, când mănânci, cum dormi. Nimeni nu vorbește despre asta la începutul relației. Vai, m-am îndrăgostit, știi ce tip mișto e, wow, și când ajungi la fața locului îți dai seama că băi, n-avem nimic în comun și e mare diferența, adică eu vorbesc de cazul meu, probabil și cazul tău, pentru că ai fost și tu căsătorită cu un cetățean de altă naționalitate și precis crescut în altă cultură și îți dai seama de niște chestii și deci stai așa și te gândești, băi, dar oricât ai face și ai încerca să te obișnuiești, cum ai spus tu, corpul la un moment dat cedează. Da. Mai ales dacă sunt toate astea așa necunoscute și neclare în interiorul nostru,
și nu știe exact care este cauza și, cum spunea, este foarte importantă comunicarea la începutul relației și observarea pentru a vedea dacă există o congruență între ce se vorbește și ce se arată în comportament. Pentru că eu îți spun, am accentuat, să spun așa, în tonul vocii, chestia asta de observarea comportamentului, dacă se potrivește cu cuvintele, pentru că eu am avut mecanismul acesta de idealizare. Deci aveam încredere în oarbă, în cuvinte și nu observa, nu-mi dădeam timp sau nu observam dacă comportamentul coincide cu cuvintele și pentru asta m-a costat foarte mult din punct de vedere psihoemoțional și vreau să mai adaug încă un lucru important. Da, și dacă nu ne cunoaștem nevoile, limitele și valorile, noi nu putem să observăm dacă în celălalt avem niște lucruri în comun și pe urmă, pentru o relație de succes, pe lângă lucrurile acestea de echilibru între a da și a primi, deci reciprocitatea și să ne cunoaștem și să ne comunicăm, că în momentul în care ne cunoaștem nevoile, valorile și limitele, noi le putem comunica clar și fără o încărcătură emoțională. Nu mai lăsăm pe celălalt să ghicească. Și tot la fel și celălalt ne comunică partea lui. Ei, toate chestiile astea, toată structura asta, să spun, care stă la baza relațiilor, aduce o claritate interioară și o claritate și în comunicare, în schimbul de informații, unul față de celălalt. Și lucrurile astea și dacă le facem, și elimină frustrarea interioară sau agresivitatea aceea interioară care crește și mocnește în timp. De ce? Pentru că știind, cunoscându-le despre noi, le comunicăm, putem să și comunicăm când acestea nu sunt respectate sau când simțim că nu suntem luați în seamă și putem și să ne dăm seama când suntem într-o relație dezechilibrată, când poate noi suntem atenți la ceea ce are nevoie celălalt sau respectăm lucrurile acestea, dar nu este reciprocitate. Același respect și încă o chestie importantă apropo despre iubirea este condiționată în relații. Doar în relațiile dintre mamă și dintre părinți și copil iubirea este necondiționată, dar și acolo vezi că putem observa că nu este chiar așa, că nu am cunoscut-o nici noi ca și copii și nici noi față de noi, dar o putem cultiva iubirea necondiționată față de noi și față de copiii noștri. În modul acesta, celălalt este responsabilizat și el pentru evoluția lui proprie și pentru a observa și a-și asuma responsabilitatea a ceea ce se întâmplă în interiorul lui. Și noi, mai ales pentru cele care au făcut parte din relații, să spun așa, de abuz, de orice fel, noi ne dăm seama că suntem liberi să punem limitele și în momentul în care limitele acestea nu sunt respectate în mod repetat sau grav, putem alege să ieșim oricând din relație. Nu este nevoie să stăm acolo. Încă un lucru care este de adăugat pentru relațiile de succes în cuplu este că în afară deja o femeie și un bărbat sau indiferent, doi indivizi formează un sistem. Dar pentru ca sistemul ăsta să funcționeze bine, este nevoie și să aibă un scop mai mare decât el. Asta poate să fie proiecte, copii, orice altceva, deci să fie reciprocitate în relație, dar și să aibă un scop comun mai mare decât ei. Pentru că în modul ăsta, și aici este important de știut fiecare dintre noi care sunt interesele lui, hobby-urile lui, ce proiecte are de viitor. Înțelegi că poate să fie, de exemplu, un actor și se pune, nu știu,
un maestru, una care se ocupă, să zic, de lucruri spirituale. Sunt au două căi diferite și doar dacă aceste lucruri se întâlnesc în ceva fel sau pot să aibă un scop comun mai înalt decât persoanele implicate în relație, atunci se spune, din punct de vedere energetic, că este o relație de, să spun, care să aibă succes, să aibă viitor. Pentru că nu este doar eu și tu, pentru că acolo se simte că lipsește ceva, pentru că energia asta a vieții este nevoie de pus în ceva pentru a fi dată mai departe. Lucrul ăsta poate să fie, cum ți-am spus, copii, dar pot să fie și proiecte. Un proiect este energia vitală care merge mai departe spre lume. Da, și dacă, de exemplu, valorile sunt diferite, cumva să ne uităm și să vedem cum putem să susținem unul celuilalt valorile, adică sunt eu potrivită ca să pot să susțin, că uite, îți dau un exemplu, unul foarte cu spiritualitatea și proiecte pe spiritualitate, celălalt este, de exemplu, pe material, da? Adică el asigură baza materială a relației, el nu vrea deci în valori el nu are spiritualitatea ca celălalt, da? Dar el asigurând baza materială a relației și celălalt care este pe spiritualitate, nu o să se ducă să-l facă pe ăla spiritual și să-l aducă pe el pe aceeași valoare, dar poate și el să-l susțină pe celălalt. Adică, ok, tu mi-aduci mie banii, îmi dai mie libertatea ca să fac eu pe spiritualitate ce am nevoie, cursuri și așa mai departe, și în același timp te susțin și eu pe tine să te duci să aduci banii. Adică nu mă desprind eu de valorile astea mai pământene, așa cu total, nu mă duc eu să-mi iau un serviciu, ok, te duci tu la servici, rămân eu pe spiritualitate, dar te ajut și eu pe tine. Nu este ceva greșit să avem și valori diferite. Scop comun, pentru mine, scopul comun este susținerea reciprocă, ca fiecare să meargă pe valorile lui, nu să le schimbăm la celălalt. Asta am vrut să adaug. Apoi, un punct foarte important. De ce facem noi lucrul ăsta? Pentru că noi, în relațiile de bază, deci relațiile cu mama și cu tata, am avut un tipar greșit de la bun început. Noi am învățat ca și copii că unul dintre ei se sacrifică, nici nu are importanță care. Deci noi ca și copii așa am învățat relația. Și noi până nu ne desprindem de părinți și de acel tipar, noi vom merge în toate relațiile cu acest tipar. Pentru că el este acolo în subconștient. Deci el există și tot îl repetăm până la un moment dat dăm cu capul foarte tare și ne trezim și începem munca cu noi și să descoperim ce am făcut în trecut, dacă ne aparține lucrul ăsta sau nu ne aparține, fără să dăm vina pe partener, că și partenerul vine tot dintr-o familie din asta disfuncțională. Nu este, eu cred că nimeni scutit de munca asta interioară, mai ales că acum noi avem și posibilitatea să facem lucrul ăsta. Nu este o condamnare la adresa părinților, că drăguții de ei erau pe supraviețuire și ei împrumutaseră tiparul și atât au putut să facă. Dar dacă tot avem acces acum la atâta informație, am avut și experiențe care ne-au condus aici și ne-au arătat că așa nu. Uite ce consecințe a avut. Nu mă gândesc la partener că vai ce a greșit el și că a fost lipsit de respect și așa mai departe. Nici eu n-am știut atunci să fac altcumva și mergeam exact pe pattern-ul care îl aveam din familie și ne potriveam perfect. Deci nu se putea mai bine. Exact. Deci asta chiar și cu o recunoaștere și recunoștință că fără acele experiențe noi nu eram aici. Noi nu vorbeam despre argumentul ăsta, niciodată nu m-aș fi dus să mă caut, să văd de ce, să-mi văd responsabilitatea. Dar în momentul, și ai punctat foarte bine și chestia asta de proiecte diferite, noi putem avea proiecte diferite pentru că poate să fie unul, de exemplu, cum spuneai tu, că poate unul se ocupă de spiritualitate sau e mai interesat mai mult în zona aceasta, dar celălalt poate să facă, nu știu, să muncească cu oamenii sau între oameni care oricum, noi că vrem, că nu vrem, spiritualitatea asta e prezentă peste tot. Deci și în a fi oameni, în lume, tot spirituali suntem. Deci Tocmai, că aici știi tu că noi, având puțin
denaturată chestia asta, am mers într-o extremă și după aceea amândouă ne-am întors și ne-am dat seama că spiritualitatea este în lume, este în viață, este în absolut tot, dar scara de valori și talentul fiecăruia, într-un cuplu în care este conștient și fiecare dorește binele celuilalt, nimeni nu-l schimbă pe celălalt, din contră, se completează și se susțin reciproc. Băi, ce pot să fac eu pentru tine? Păi, uite, eu muncesc și așa mai departe, tu fă-ți astea ale tale, dar susține-mă și tu pe mine. Pentru că de foarte multe ori am observat, ți-aduce aminte că, da, bărbatul meu nu citește, da, păi el nu-l interesează chestia asta, da, nu înțelegem că omul acela poate chiar nu are nevoie. Adică vrem cumva să-i plasăm responsabilitatea, să-l facem ca și noi, știi, să-l ducem pe linia noastră și invers. Exact, dar asta, apropo, se întâmpla înainte. Și de ce se întâmpla înainte? Tocmai pentru că noi nu ne cunoșteam nevoile, nu ne cunoșteam valorile sau și limitele și nu ne responsabilizam noi pe noi să ni le satisfacem noi în primul rând, pentru că aceste lucruri de cunoaștere de sine, pe urmă ce se întâmplă? Ne responsabilizează pe noi direct și automat nu mai există mecanismul ăsta că să spun sau să spunem, nu, celălalt nu mi-a făcut mie chestia asta. Nu, fiecare are partea lui, fiecare se ocupă de istoria lui, dacă vrea să se ocupe, sau de nevoile lui, de valorile lui și le comunică celuilalt și nu mai este, înainte, de exemplu, mare mi-a fost mirarea când am descoperit că nu, relațiile echilibrate sunt cele, cum am spus, că există un echilibru între a da și a primi, dar ca să primești tu e nevoie și să știi să comunici sau să ceri. Și ca să știi să faci lucrul ăsta, e nevoie de cunoaștere de sine. Nu cine sunt eu cu adevărat, să spun că suntem ființe divine sau suflete care experimentăm viața asta, în acest ego, în acest corp. Și mare mi-a fost mirarea când am învățat și am descoperit că, de fapt, într-o relația echilibrată este între doi indivizi egocentrați. Egocentrați Exact. ce înseamnă? Că mă cunosc pe mine, știu ce vreau, asta da, într-adevăr este tot ego. Știu care sunt nevoile mele, este responsabilitatea mea, în primul rând, să-mi satisfac nevoile și este responsabilitatea celuilalt, în primul rând, să-și satisfacă nevoile și nevoile care sunt, să spun, se pot satisface doar în relație cu celălalt, acolo deja ai nevoie să fim fiecare dintre noi atenți unul la celălalt, cum să ne satisfacem în mod cel mai plăcut nevoile. Dar atenție, aici deja fiecare este responsabilizat, fiecare este responsabilizat și să comunice și în caz de situații, să spun, de conflict, să nu știu, fiecare nu mai este vina în afară, fiecare este responsabil de ceea ce știe despre el, de ceea ce nu știe despre el, de ceea ce a comunicat sau de ceea ce nu a comunicat. Și aici se elimină și supozițiile că înainte cum funcționau lucrurile, neștiind cine suntem, noi ne concentrăm pe celălalt. Ce își dorește celălalt, unde este celălalt, când se întoarce celălalt, cum să-l fac pe celălalt să se simtă mai bine. Și venea, îți dai seama că celălalt se simțea la nivel energetic, să spun așa, atacat între ghilimele de noi, energetic, pentru că energia noastră era proiectată în exterior, ce face celălalt când se întoarce, ce nu știu ce. Asta, și noi nu ne ocupam de noi, sacrificam nevoile noastre să fie totul pregătit când vine celălalt. Celălalt, dacă avea ceva, că poate nu putea să vină la 5, cum a zis, ajunge la 6:30, că s-a întâlnit cu nu știu ce asociat și vine mai târziu, noi, ce venea întâi în noi? Frustrarea. Păi cum, eu m-am gândit la tine mereu și tu, și te-am așteptat și tu ai întârziat și eu m-am sacrificat. Nu este. Și asta, dacă îți observ și în istoria mea, în istoria ta, în istoria mea puteam să observ, când fostul soț spunea, dar nimeni nu te-a pus să faci. Dar nimeni nu te-a pus. Și fostul meu soț, dar eu le făceam și nu eram fericită, dar le făceam pe pilot automat. Nu puteam să mă opresc, Alina, era ceva din mine, noi am mai discutat, deci patternul era atât de puternic, încât chiar dacă picam și chiar dacă mi-era rău, eu tot continuam să-l fac ca un fel de obligație pe care eu am învățat-o în familie.
Deci mi-aduc aminte că mama era căzută, era în pat și făcea de mâncare, dar făcea săraca, nu pot să-ți explic cum, că ea plângea toată noaptea, nu mai dormea și așa mai departe, dar trebuia să fie mâncare pusă pe masă, trebuia să fie nu știu ce, și un copil care privește o astfel de scenă, ce învață? Da, exact. Păi ce învață? Să facă același lucru sau să... e ca și filmează un pattern. Filmează un pattern, acest lucru se face. Te sacrifici până când? Până la moarte. Da, Dar ne întoarcem din nou, sacrificiul nu este neapărat iubire, da? Ne sacrificăm pentru copiii noștri, asta e adevărat, ca și mame, ca și femei, noi ne sacrificăm corpul, cum s-a zis, uneori nevoile, și așa este mersul vieții, dar și lucrurile astea, în timp cu copiii, nu le mai trăiești ca și un sacrificiu, este o chestie, devine naturală, să spun așa, în relație cu copiii. Când este în relație cu celălalt adult, ceva din noi ne-a spus și înainte și ne spune în continuare că ceva nu este echilibrat, ceva nu este natural. Și asta cu iubirea este condiționată. Toți cei care ne ascultă, noi putem, din experiența proprie și cunoașterea proprie de viață, din poveștile noastre de viață, să observăm acest lucru, că așa este, iubirea nu este necondiționată, că dacă ar fi fost, noi toți am fi rămas în relațiile în care am fost, noi toți nu am fi avut frustrări și refulări interioare și anxietăți și tot felul, tocmai pentru că iubirea ar fi fost necondiționată în mod natural, dar nu este așa și eu recunosc, am fost, fac parte din cuplurile, să zic, în care am fost și nu am fost fericită și nu am comunicat-o, nici măcar, deci pentru mine nefericirea era o normalitate și pot să observ chestia asta în multe cupluri la care nu au la bază iubirea, au la bază alte lucruri, mecanisme inconștiente sau chiar poate comodități sau interese, dar nu o disponibilitate emoțională. Și apropo și de indisponibilitate emoțională de care vorbeam înainte, de fapt este indisponibilitate energetică. Energetic nu ești deschis sau nu ești disponibil pentru un partener, nu poți să susții energetic un partener sau se poate întâmpla că nu poți să susții pentru că una dintre părți să dea și să nu primească nimic în schimb. Chestia asta în relații de cuplu creează un dezechilibru și creează un dezechilibru cu tot în mecanismele acestea de idealizare, că poate într-o zi, poate va fi și acolo, ca dovadă că iubirea nu este necondiționată, în interior se așează niște sentimente, niște simțiri, niște emoții care în timp pot deveni resentimente. În schimb, comunicate, știute, deci cunoașterea de sine și comunicarea clară a ceea ce știm că suntem și ceea ce cunoaștem despre noi, exclude această agresivitate și această furie interioară, pentru că nu se mai întâmplă nimic. Eu am fost clară, ți-am spus cine sunt, nu e nevoie să mă ghicești, nu e nevoie să stai, nu spun, știi, eu mă gândeam că nu știu ce o să faci, sau nu, îți comunic clar, sau nu mai așteptăm cum era pentru mine, de exemplu, în situația mea, când ajungeam la o limită, spuneam că tu nu vezi, că tu nu știu ce, că tu nu pui, că tu nu faci, că tu nu știu ce, știi? Nu, când se comunică clar, acum, de exemplu, care ar fi chestia, uite, o chestie dintre valorile pe care eu le am sau limitele pe care le am, că poate să fie considerată și valoare sau și limită, eu nu mai sunt dispusă să mă comport în relația cu un bărbat, să-i satisfac toate nevoile eu. Deci în sensul toate nevoile despre ce mă refer? Cumpărături, gătit, spălat, călcat. Eu am ajuns la faza aceasta. Și nu numai că am ajuns așa de pe nicăieri, și în meseria pe care o fac, noi învățăm și educăm persoanele cu care venim în contact la o autonomie personală. Și face parte dintr-un individ adult să aibă autonomie personală. Autonomia aceasta personală, apropo și de feminin și masculin, că noi avem și femininul și masculinul în noi, uneori nu este confortabil să te ocupi
de chestiile acestea zilnice, monotone, și ar fi foarte comod să găsim pe cineva din exterior să facă aceste lucruri pentru noi. Și, de exemplu, un bărbat care nu are masculinul... Este comod, dar nu e sănătos, Exact. Alina. Nu e sănătos. Comod, exact, scuză-mă, iartă-mă, comod, nu e sănătos, dar este comod și în momentul în care fiecare are responsabilitatea pentru sine și când comunicăm celuilalt nevoi sau, clar, nu toate suntem ființe vii, nu toate zilele sunt la fel pentru toată lumea, poate să existe excepții, de aceea spun că unele nevoi și valori sunt negociabile, dar nu permanent. Pentru și în modul acesta fiecare dintre noi ne conservăm și feminitatea și masculinitatea, că eu e nevoie să spun că după căsnicie, deci după divorț, eu era nevoie să cultiv în mine masculinul sănătos, masculinul vindecat. Pentru că, de ce? Eram singură, era nevoie să mă gândesc la unele lucruri singură, care în trecut poate se gândea fostul soț, chestii de care, să spun așa, înainte eu spuneam și amândoi spuneam că se ocupă bărbatul, dar în momentul în care rămâi singur și deoparte și bărbatul și femeia, e nevoie să se ocupe de niște lucruri care în timpul relației poate nu s-au gândit și nu s-au ocupat, că se gândea celălalt sau se ocupa celălalt. Ei, dar în momentul în care noi avem toate lucrurile acestea noi integrate, să spun, nu vreau să spun integrate total sau vindecate total, pentru că noi să spun așa, ne descoperim, ne vindecăm, evoluăm în relații. Eu, da, am ales să stau singură, chiar am zis să nu mai bag pe cineva în haosul meu interior atunci pe vremea aia, dar totuși eu consider, și tu știi că eu cu tine am vorbit chestia asta, că noi oricum evoluăm în relații și oricum până suntem în aceste forme complementare, noi cumva ne vom căuta unul pe celălalt sau vom simți că ceva oricum lipsește. Da, sunt de acord, putem fi prezenți, stăm în starea de prezență, ne putem simți complet și totuși va fi o parte din noi, în fiecare din noi, care va șopti sau va striga că mai totuși parcă îmi lipsește o parte și asta nu pentru că noi suntem jumătăți sau pentru că noi suntem greșiți, pentru că natura funcționează așa. Atracția asta dintre sexe a fost și va rămâne mereu pentru că este la baza vieții. Fiecare dintre noi suntem rezultatul acestei atracții. Deci, cumva, chestia asta rămâne în noi. Uneori ne putem da seama sau să descoperim chiar așa din senin, să zic, intrăm după o perioadă într-o relație și parcă îmi lipsea ceva, nici măcar nu mi-am dat seama. Și aici ne putem și observa cum, de exemplu, eu am descoperit și după divorț multe chestii în care eu, de exemplu, nu le pot face nici astăzi, cum le făcea fostul soț. Deci și chestia asta de a recunoaște unul față de celălalt, și femeia față de bărbat și bărbatul față de femeie, că, să spun, viața împreună sau viața împărtășită este altfel. Tocmai pentru că sunt părți din noi care se vor căuta. Se vor căuta că suntem cumva programați în modul acesta apropo de sisteme și de lucru sistemic, să trăim în sistem. Înțelegi? Cel puțin doi. Pe urmă, sistemul poate să fie mai extins. Dar deja două persoane, să zic așa, în cuplu, deja cuplul este format din două persoane, este un sistem, o ființă vie. Și ființa aceea vie, când are toate lucrurile așa împletite acolo, un feminin, un masculin, să spun, nuanțările dintre ele și întâlnirea dintre ele, are un alt farmec în viața aceasta. Deci noi oricât ne vom ilude în spiritualitatea aceasta, să spun, eu îi spun un pic și exagerată, că suntem compleți și că ne naștem singuri și murim singuri, este adevărat, suntem primii noștri prieteni și ultimii, sau primii noștri dușmani și ultimii, dar totuși suntem ființe care trăiesc în colectiv, să zic. Suntem ființe sociabile, colective și trăim mult mai frumos, să spun, împreună, împărtăși cine suntem. A existat schimbul acesta, dar vezi și între noi, de exemplu, Aurelia,
există un farmec când ne schimbăm ideile, când ne împărtășim perspectivele, când le alăturăm. Este altceva, parcă uite, apropo de ființe și că sistemele devin ființe vii și sunt ființe vii, ca și cum se naște o nouă perspectivă sau se îmbogățește perspectiva noastră proprie. Da, și aș adăuga, Alina, aici foarte important, că am observat, știi că mă mai uit și eu pe internet, pe rețele din astea de socializare unde sunt grupuri pe matrimoniale, deci foarte multă lume nu poate să suporte singurătatea. Mulți dintre ei nici nu încep să facă lucruri ca așa cum ai spus tu că tu ai fost nevoită să faci lucruri pe care le făcea soțul tău, e adevărat. Nu o să le facem niciodată atât de bine ca celălalt, dar este necesar să le învățăm și spun lucrul ăsta pentru că aici în Suedia se practică foarte mult ca atât fata și băiatul la școală să învețe de toate. Deci îi învață și pe bărbați să spele, îi învață și pe ei să facă de mâncare, deci nu se mai face atât de mult diferența că asta face numai femeia, asta face numai bărbatul. Și am observat că în cupluri ei se susțin, de exemplu, care face mai bine o treabă și o împart, dar nu pentru că doar femeia poate să facă, știi? În realitate a început să se schimbe. Eu observ și uite, mi-a dat binecuvântarea Dumnezeu să pot să întâlnesc și bărbați care chiar sunt mai pricepuți decât mine la a face de mâncare, adică fiecare poate să învețe și chiar să-și descopere un talent. Unul dintre exemple e și copilul tău. El nu a fost învățat de mama lui că nu te du în bucătărie tu, că tu ești bărbat și tu o să te însori și nu o să fie nevoie tu să faci de mâncare. Tu l-ai lăsat pe băiat să-și dezvolte această pasiune pe care o are și ai recunoscut, băi, o făcut mâncare mai bună decât mine, tu ca mamă. Da, este adevărat, iubită, și nu numai eu. Bine, și înainte de divorț ei știau să facă lucruri. După divorț, chiar și mai, parcă lucrurile au venit așa în mod natural. Cred că aici a contribuit și rezistența fostului soț la anumite lucruri, de a face anumite lucruri. Copiii acum fac de toate, știi? Deci pun vase la spălat, golesc mașina de spălat, pot să întinde haine. Nu le fac în fiecare zi, adevărat, nu le fac cu o constanță, să zic așa, dar uite, spunându-le, chiar cerându-le să facem împreună anumite lucruri care nu țineau, sau nu că nu țineau, nu erau obișnuiți să le facă, le și explicam mecanismul. I-am spus, știu, observați-vă, e posibil să aveți frustrare sau să simțiți o nemulțumire. Este nemulțumirea necesară care vă ajută să evoluați, să introduceți un obicei nou, obicei care vă va fi alături toată viața și vă va fi util, că nu știți unde vă duce viața și pe unde vă duce. Și în acest mod, eu care le spuneam, vă veți forma și vă veți crește indivizi compleți și nu veți fi nevoiți, veți fi liberi să alegeți o parteneră sau un partener, nu din nevoie, ci din dorința de a împărtăși viața împreună, dar fără să vă așteptați ca celălalt să facă ceva în locul vostru, care voi deja ca și indivizi compleți ar fi nevoie să puteți să-l faceți, știi? Da, pentru că intrăm cu handicapul ăsta, știi, că dacă nu suntem maturi emoțional și n-am crescut sau energetic, cum spui și tu, noi n-am crescut, am rămas la stadiul de copil, noi putem foarte bine să jucăm rol de părinte pentru celălalt, de mamă, de exemplu, iau exemplul ăsta, dar poate să fie și viceversa, deși bărbatul poate să joace pentru femeie rolul de tată și relația atunci nu mai este o relație. Nu are cum, pentru că, uite, deci ce înțeleg... Nu este o relație. Nu este o relație echilibrată, pentru că, apropo, indisponibilitatea asta emoțională este exact când în relație nu mai există un schimb vertical între cei doi. Da. Ci nu mai este un schimb, este în general în relațiile acestea unde tu le numești că poate unul este în rol de mamă pentru bărbat sau bărbatul în rol de tată pentru femeie, este un rol care nu mai este vertical și nu este reciproc. Schimbul de energie, deci asta înseamnă indisponibilitate emoțională, nu indisponibilitate energetică. Energetic, tu nu ești în relație între femeie și bărbat, ești într-o relație, tocmai de aceea relațiile respective
sunt probleme la nivel și de fuziune sexuală, sunt dependențe care acoperă, să spun, dezechilibrul acesta, știi, se poate observa foarte ușor. În relațiile în care femeia, apropo de responsabilitate, femeia este în rol de mamă, trădarea este garantată, prezența unei alte femei este garantată în sistemul respectiv, că se știe, că nu se știe. E ca și cum niște aproape matematică, aș putea spune. Da, și noi am văzut că fiecare s-a dus pe calea ei, dar sunt aceleași concluzii. Deci în momentul în care tu faci lucrul ăsta, tu te anulezi pe tine, tu ești de pe rolul tău, de pe locul tău, deci tu nu ești conectată cu cine ești tu, ești pe rolul altcuiva. Deci cum să aibă loc o relație când și-l bași și pe celălalt, automat îl faci și pe ăla copil în loc să-ți fie partener. Îl obligi cumva să treacă în rolul copilului, știi? Ca tu să-ți exerciți rolul de mamă. Pe pilot automat. Și apropo de iubirea necondiționată. Și atunci, iubirea asta necondiționată, în ghilimele, pentru că iubirea nu poate să fie în cazul ăsta sub nicio formă, pentru că tu nu ești conectat cu esența ta, nu ești pe locul tău, de unde să curgă iubirea spre tine și tu să o simți, înțelegi, ca să poți să o împărtășești cu cel de lângă tine. N-are cum. Nu există iubire acolo. Nici măcar asta nu, adică nu știu cum să spun, mama cu copilul sunt pe locul lor, ok, acolo există, adică eu sunt mamă, sunt matură, ăsta e mai mic decât mine, normal, dar tu te duci cu partener și faci pe mama sau pe tata, nici nu contează, și atunci unde este dinamica relației, adică cine cu cine, care relație? Exact. Și apropo, că nu este, în cazurile acestea nu este doar unul indisponibil, ambii sunt indisponibili pentru că nu sunt între ei, sunt, să spun, legați de alte roluri și sunt pe alte roluri. Și apropo de ce îți spuneam, că dacă o femeie, cum a fost cazul meu, am fost în rolul acesta de mamă, bărbatul, deci îți dai seama, nu este natural să simți atracție pentru o mamă, știi? Și atunci există, că noi le putem chema dependențe, dar este o dependență, să spun, că este nevoia asta de schimb de energie și bărbatul nu este disponibil emoțional, dar nici femeia. Tocmai de aceea ea, persoana care este în rol de mamă, nu-și comunică nevoile, nu cere, nu poate să ceară ajutorul, nu poate să se lase ajutată, pentru că la nivel energetic crede, deci subconștient, că e nevoie să se ocupe de toate și are dificultatea asta de a cere ajutorul și de a comunica. În momentul în care suntem pe locul nostru și ne cunoaștem pe noi, comunicăm și, apropo, în momentul acela nici nu mai acceptăm să fie trecute anumite limite, de exemplu cum ar fi trădarea. O femeie, dacă este conectată cu ea și este în rol de femeie, nu mai este în rol de salvator, pentru că rolul de salvator este din nou tot corelat, vine la rădăcina lui, este în copilărie, că ori am vrut să o salvăm pe mama, ori pe tata, ori pe amândoi, și atunci energetic nici tu nu ești disponibil și nici tu nu comunici ce nevoi ai și se întâmplă dezechilibre. Da, deci, pentru că mama nu îi spune copilului ce nevoie are ea, îi spune soțului, și nici tatăl nu îi spune copilului ce nevoie are, îi spune soției. Adică, deci pentru mine acum face sens, dar a trecut, tu știi prin câte am trecut și câte situații de m-am întors pe toate părțile ca să descoper acest mecanism, pentru că nu îmi dădeam seama ce se întâmplă, era atât de puternic mecanismul, încât deci orice citeam, orice, așa cum spui și tu, că informația îți vine din interior în momentul când lucrezi cu tine, că din exterior eu degeaba citeam, dar la mine nu făcea sens, nu înțelegeam, deci parcă era așa un văl pe mintea mea, știi? Și ziceam, băi, ce vorbesc ăștia? Adică pentru mine era ceva venit de pe altă planetă, nu mai întâlnisem, până am venit în Suedia și am văzut, Alina, am văzut cupluri și la început am avut rezistență, am zis, bă, da, ăștia se înapoiază rău de tot, femeia e fai de capul meu, bărbatul e și de pe rolul lui, pentru că tiparul meu era, bărbatul face asta, femeia face asta.
bătut în cuie, adică nu există. Cum adică bărbatul să facă de mâncare, să o aștepte pe femeie cu mâncarea pusă, cum să spele el vasele? Nu, că femeia trebuie să facă, știi? Și au fost judecăți, au fost la început așa, parcă mă simțeam și prost și nu știu cum mă uitam așa cu coada ochiului, dar ei erau fericiți. Ei erau fericiți, indiferent care, cum făcea, nu mai contează acum, știi ce făcea femeia, ce făcea bărbatul. Și apropo, eu am întâlnit un cuplu în care femeia era pe energie masculină, dar amândoi maturi, pe energie masculină, da? Ea se ocupa, pentru că era intelectuală, de lucrurile care el nu le avea în valori, nu-l interesau, adică pentru el nu făceau sens, da? El avea cu totul alte valori. Dar ei și-au împărțit foarte fain lucrurile. Băi, eu sunt foarte bună la chestia asta și știu să le fac, tu faci lucrurile celelalte, indiferent că suntem femeie și bărbat. Și atunci se ocupa de chestiile cu băncile, pentru că ea era pe internet și era foarte pricepută, el abia folosea telefonul. Înțelegi? Dar ei se completau, nu se jigneau, se respectau, își împărțeau sarcinile, el spăla vasele, făceau cumpărături împreună, deci nu era că acum știi, lasă că eu nu mai fac nimic în casă. Nu, care era disponibil, amândoi știau să facă de toate, dar erau părți care, de exemplu, ea zicea, băi, te-ai chinuit foarte mult tu să faci lucrul ăsta, eu știu să-l fac mai bine decât tine. Și nu era război acolo, era înțelegere, nici nu el se simțea lezat. El o respecta și totdeauna a spus, știi că, ea întotdeauna, ți-am spus că a avut studii și a fost intelectuală, el nu a fost. Dar ei s-au iubit și nu era ăsta un impediment. Pentru că ei comunicau, ei își împărțeau sarcinile, nimeni nu făcea sacrificiu, apropo. Acolo nimeni nu făcea sacrificiu. Fiecare făcea deci asta, ce era el bun să facă. exact, și aici este prezent și echilibru între a da și a primi. Corect? Deci dau ce știu eu de tine, unde eu sunt priceput, tu dai, eu primesc de la tine ce știi tu mai bine, deci recunoaștem importanța celuilalt în cuplu și ne respectăm, să spun, calitățile, știi? Ne respectăm și defectele, că dacă eu sunt mai stângace într-un lucru și celălalt poate să-l facă mai bine, foarte bine, el este binevenit. Și apropo de ce spuneam că fiecare cuplu este ca și o ființă vie, este important principiul acesta care l-ai amintit tu de a se completa. Nu este despre a concura, este despre a se completa și din exterior, știi, se poate judeca pe detaliu, dar nu putem să mergem pe detaliu pentru că, și asta și Bert Hellinger spune, sunt familii unde, și spunea că, sau în studiile care el le-a putut face cele mai recente înainte să plece, el spunea că 70% dintre sisteme funcționează încă ca și înainte, că bărbatul este primordial, deci sistemul familiar este în echilibru când conduce bărbatul și 30% funcționează mai bine sau sunt în echilibru când conduce femeia, când este familie matriarhală. Și el spunea că nu este nimic rău sau bun nici într-o parte, nici în cealaltă, că lucrurile sunt așa cum sunt și că lucrul acesta se poate transforma exact pentru emanciparea aceasta a femeii și el chiar și spunea că se bucură de partea aceasta a femeii care încet, încet își descoperă, să spun, și își respectă vocea interioară și că evoluează și că sistemele familiare fiind ființe vii, se vor alinea, știi, în timp. Și deci dacă pentru un cuplu decidem, pentru noi este bine așa pentru toată lumea. Da. Nimeni nu are cuvânt de spus. Știi că se spune, sau cel puțin aici în Italia se spune, între soție și soț să nu pui niciodată niciun deget, știi?
Da, da. Amul e marito, non e Da, da, marito. dar revenim iară, Alina, tu ai fost în situația asta și poți să spui dacă așa este. Pentru asta trebuie să fii desprins de părinți, adică trebuie să fii tu matur ca să începi o relație, ca să nu se mai bage familia, să nu se mai bage ălălaltul, pentru că dacă tu ești rolul de copil, da, sau imatur emoțional, tu mai ai încă atașamente față de familia de origine. Și familia se bagă pentru că tu încă n-ai devenit adult să poți să pui limite familiei, să spui din momentul acesta nu vă mai băgați, vă mulțumesc foarte mult pentru că m-ați crescut, pentru că m-ați educat, pentru că mi-ați dat ceea ce am avut nevoie ca să ajung, dar de acum am drumul meu, adică nu vă ignor, nu vă resping, dar nu vă mai băgați în viața mea pentru că și eu am nevoie să învăț din propriile greșeli, am nevoie să învăț eu din experiența mea. Și atunci se face o desprindere, dar asta implică foarte mult ca să ajungem noi maturi când intrăm într-o relație, știi, și să ne desprindem total de părinți. Adică părinții noștri să nu mai aibă nicio influență în relația noastră, ca noi chiar să ne putem maturiza cu adevărat, pentru că acolo se produce adevărata maturizare și ieșirea din rolul de copil definitiv, pentru că începi să înveți responsabilitatea, vezi dinamica altfel, ești cu partenerul tău, înțelegi chiar și din familie anumite lucruri, pentru că atunci ca și copii noi nu prea suntem atenți. Eu acum, de când am început să lucrez cu mine, mi-am descoperit eu pattern-urile de familie și așa, dar tu crezi că eu m-am gândit în timpul relației care am avut-o, m-am gândit eu la pattern-ul mamei și tatălui? Păi nici nu-mi trecea prin cap lucrul ăsta, îl făceam pe pilot automat, mergea totul înainte până în momentul când am căzut și atunci m-am dus înapoi și am început, știi, să studiez, să fac, să lucrez și mi-am dat seama de niște lucruri, dar mă refer la tineri care provin din relații disfuncționale, ei nici măcar, mulți zice, eu nu o să fac ca mama și tata și se trezește și face același lucru. Da, exact, iubite, dar apropo, deci și lucrurile acestea, deci eu îți spun așa, majoritatea, primele relații pe care le avem noi, chiar deci de lungă durată, de fapt doar ne fac conștienți de anumite pattern-uri sau ne fac conștienți de durerea care stă la baza pattern-uri de care suntem conduși și de care nici măcar nu suntem conștienți. Deci eu pot să spun din experiența mea personală, dacă mie cineva mi-ar fi spus ești copil din punct de vedere emoțional, nu aș fi crezut. Deci eu chiar mă credeam mare și tare, chiar credeam că mă cunosc, că știu. Nu știam, deci când am început... Stai, că aici îmi vine altă idee, Alina. Noi eram maturizate înainte de vreme, preluasem niște roluri din familie, pentru că eu, de exemplu, de mică mi se spunea cât de matură și înțeleaptă ești. Pentru că știi situația care am avut-o în familie, da? Deci fără părinții bolnavi la vârsta care aveam nevoie de el, m-am maturizat în ghilimele. Adică am luat responsabilități, am fost nevoită să lupt cu viața, dar nu era o maturizare emoțională. Eu rămăsesem copilul ăla care cerșea atenție, care își dorea părinții să-i aibă înapoi, care, nu știu, dar în realitate păream foarte responsabilă, păream asta care le duce pe toate, se descurcă oricum, asta era de suprafață, era masca. Înțelegi? Ca să ascund acel copil care urla în interior, știi, că îi trebuie părinții și abandonul și durerea care a fost, că viața așa a fost. Mi-a tras un șu și nu du-te înainte. Mergi înainte că tu trebuie să supraviețuiești până la un punct. Dar nu eram în interiorul meu, eram tot același copil rănit care își căuta părinții. Păream în exterior foarte responsabilă, era cumva o mască foarte rigidă ca să nu mi-arăt vulnerabilitatea. Că eu le pot pe toate, că sunt responsabilă, că le fac, înțelegi? Dar înăuntru era foarte multă durere și dezechilibru. Pentru că nu asta era nevoie să fac eu atunci. Dar mă rog, asta a fost trecut și așa a fost să fie, deci tot așa nu judec, dar dau exemplu. Pentru că foarte mulți pot părea maturi, cum să spun eu, responsabili, asumați și așa, dar dus la extrem tot un dezechilibru și îl face pe celălalt, intră în relație cu asta, tot din proprie experiență îți vorbesc, și celălalt nu era așa. Adică a zis, bă, dacă asta e responsabilă și așa, eu ce să-mi bag capul?
Hai că ea le duce pe Da, toate, ea ține banii, ea calculează, că ea e bună la chestia asta. E foarte bună la chestia asta și normal că le făceam de una singură. Comunicare? De unde comunicare? Nu era comunicare, pentru că era relația clar dezechilibrată. Eu ziceam că, băi, sunt eu aia deșteaptă și tare și las că le fac eu pe toate, mă pricep eu mai bine ca tine, deci automat pe el îl puneam cumva de dedesubtul meu. Și atunci de unde să mai am eu relație de bărbat-femeie în cuplu? Adică nu mai era egalitate, schimb reciproc. Băi, stai un pic, că sunt responsabilă, dar și tu ești. Nu trebuie să le fac eu pe toate, și tu poți face. Dar patternul exact. copilului abandonat, copilul care a fost nevoit să fie singur, a mers mai departe până, tu știi, până în 2019. A mers mai departe când, obligată de viață, abia am putut să fiu responsabilă de mine, știi? Nu, care altul? Da, o lecție dureroasă și chiar vreau să spun, Alina, că e foarte important să dăm exemple practice. Că teorie, foarte multă lume aude, acum ai văzut că sunt foarte multe cursuri și cărți și tot ceea ce vrei, dar în momentul când vine cineva cu o experiență personală pe care a integrat-o, mai ales, a dus, a înțeles-o, a văzut-o, a trăit-o, energia aia se transmite și eu de asta fac și îți mulțumesc foarte mult pentru că ești prezentă și putem să vorbim. Noi vorbim și în particular, dar am zis că prin exemplul nostru, prin ce am integrat noi, precis sunt persoane care face sens, adică ele au nevoie de acest fel de înregistrări ca să compare, cum să spun eu, exact situațiile lor concrete de viață, să se recunoască. Da, iubită, și apropo de ce spuneai, știi, de relații dezechilibrate, că și eu spuneam înainte relații dezechilibrate și totuși erau echilibrate, de ce anume? De un consum major din partea uneia dintre părți, care se vede exact la ieșirea din relație că unul iese KO, în epuizare completă fizică și psihofizică, și celălalt poate iese, bun, ok, s-a terminat, merg mai departe, știi? Deci se echilibrează cumva, că fiind o ființă vie, totuși se echilibrează, dar printr-un efort și printr-o durere care nu, ca și cum când nu te cunoști, nu poți să pui un deget pe rană. Când nu cunoaște mecanismele acestea și mișcările acestea de energie, din nou noi nu putem să ne dăm seama de durerea pe care o trăim, de ce o trăim și cum să schimbăm mecanismul în așa fel încât relațiile să fie reciproce și să aibă, cum să spun, un echilibru și între bucurii și între dureri, pentru că noi acum știm, viața nu este doar despre plăceri, viața nu este doar despre bucurii, viața este și despre provocări și despre a ne susține unul pe celălalt. Și da, din punct de vedere al conștiinței, deci toate lucrurile astea sunt mecanisme care se întâmplă în plan dual, deci de ego, de mecanisme de relaționare, care totuși au un impact extraordinar asupra planului subtil a schimbului de energie între oameni, între parteneri. Pentru că, cum am mai spus și reamintesc, singura relație unde este unilaterală din punct de vedere energetic este între părinți și copii. Toate celelalte relații, indiferent că este vorba de relații de cuplu, relații de prietenie, relații între vecini, este nevoie de un echilibru între a da și a primi și echilibrul acesta poate să fie, cum se spune, de exemplu, uite, eu în perioada aceasta vecinii mei sunt în concediu și avem grijă de pisici. Dar doar pentru că suntem vecini, nu că avem grijă de pisici așa. Noi avem grijă de pisici și ei, în schimb, energetic, pentru a echilibra schimbul acesta între a da și a primi, dau niște bănuți, niște bani pe care îi iau copiii, știi, băieții, pentru că au grijă de pisici. Clar că, din punct de vedere, și apropo și de conștiință în conștiință și de energie și asta, noi și de a liniști mintea, deja
când intrăm în relații cu această structură și mie îmi place, rezonez foarte mult și mă regăsesc, recunosc foarte mult ceea ce se învață și ceea ce văd ca și mișcare în câmp în lucru cu constelațiile sistemice familiale și cum expune aceste lucruri Tukaram. Chiar dacă este vorba despre lumea egoului, lucrurile astea, exact așa cum în trecut o anumită dezordine a impactat generații întregi la nivel energetic și la nivel exact de flux de viață și de iubire de la o generație la cealaltă, ori a blocat, ori s-au blocat anumite circuite, tocmai așa impactează aceste lucruri când le știm și le punem în aplicare, tot la fel este impactat și corpul nostru energetic, că noi avem un corp energetic și chiar claritatea mentală, chiar energia noastră, deci recunoște efectiv pe corp când există un dezechilibru. Și de aceea știi că eu am fost foarte băgată în chestia asta cu spiritualul, că suntem ființe divine, conștiința, sufletul nu vrea nimic în schimb, sufletul așa am făcut mai mare răul decât a fost. Păi nu, dar nu întâmplător, Alina, că noi asta conțineam. Întâmplător. Exact. Deci este și din punct de vedere energetic, exact cum tu spuneai că îl ținem și pe celălalt într-un anumit rol, este și din punct de vedere energetic aroganță. Îl credem pe celălalt că nu ar fi capabil să traverseze și uite că pe urmă, cum în cazul nostru, după divorț, eu am învățat că sunt capabilă să fac unele lucruri pe care le făcea fostul soț, nu la fel ca și el, în altă formă și prin alte metode, că poate este nevoie să apelez la altcineva și să plătesc, apropo de energie, cum el, la rândul lui, anumite lucruri de care mă ocupam eu le e nevoie să plătească. După divorț, știi că noi ținem legătura și asta și îmi povestea cum chema pe nu știu unde, pe nu știu cine pentru grădină, pe nu știu cine pentru curățenie, pe nu știu cine. Eu atunci mă trezeam și îmi dădeam seama, Doamne, câte am făcut singură și cât am tras de mine, chiar dacă și în perioada aia mai căutam ajutor, dar nu în măsura în care a fost nevoit să facă după ce am plecat, știi? Și toate lucrurile acestea, și nu numai. După aceea, acum, de exemplu, că trăiește cu mama lui, el se ocupă de tot, merge, face cumpărături, gătește pentru copii, îi invită la masă, are o parteneră cu care iese deja de mai multă vreme, el gătește, el face tot, deci partenera vine ca și cum ar veni în ospețime, se bucură de toate pregătite, deci, dar eu, Aurelia, când am auzit lucrul ăsta, nu că să fiu revoltată, vai, cu mine n-o făcut. Eu deja admiram femeia aceea. Deci pe mine fostul, am ajuns la faza când ne-am împăcat la început de tot, dar după aia eu tot am intrat, știi tu că eram pe școala iubirii și iar am intrat eu să fac pe grozava pe acolo, nu atât de mult ca în căsătorie și cu limite, dar tot am intrat că acum vroiam să mă mântuiesc, să fac dăruire. Fostul meu soț, când a venit să-mi aducă televizorul, el m-a invitat la masă și mi-a zis așa, m-am dus la el, mi-aduc aminte până acum și știi, eu o hărnicuță, nu știu ce, el a făcut, pregătise aproape tot, m-a impresionat că era ordine în bucătărie, chiar mai ordine decât la mine și făcuse de mâncare, știi, și eu, pe pilot automat să mă ridic, să spăl vase sau așa și a spus, nu, lasă-le acolo, tu faci la tine acasă, aici eu fac cum îmi place mie. O ținut, până când am intrat în școala iubirii și știi ce s-a întâmplat? Am luat-o de la capăt. M-am mai dus odată ca să fac eu dăruire și slujire și motivul era că să-l ajut să iasă la pensie și să-i mai ușurez munca și oricum nu făceam prea multe și aveam și eu scopul ăsta ascuns, știi, al egoului, că el se mântuiește și că e nevoie de așa și unde să mă duc? Că nu-mi permite nimeni aici în Suedia să mă duc să-i fac în casă, las că mă duc la fostul soț și fac eu acolo slujire și dăruire și ce să vezi? Același pattern. Deci el se uita la televizor, se uita la meci, eu prin bucătărie ajungeam să fiu obosită, mă enervam, nu stăteam oricum mai mult de o oră, două, nu stăteam, dar tot pe acest pilot automat a durut, deci
până la capăt, nu știu cum să-ți spun. Deci m-am descompus când mi-am dat seama și după aceea am ieșit din școala iubirii și știi că am urmat altă cu greu pentru că ca să scot eu conceptele alea din cap care oricum nu erau numai ale școlii iubirii, că acum noi nu, am spus de la început că noi nu judecăm nimic, ele au venit pe rezonanța noastră, noi le-am avut de mici, din societate, din familie, de unde ne-am dus am văzut aceste patternuri și automat au intrat în inconștientul nostru și era o rezistență foarte mare. Cum adică să mă duc eu invitată, eu să nu fac nimic? Mi se părea așa, wow, dar îi aiurea, adică nesimțită, nu fac, ceva din mine mă tot așa să mă ridic, știi? Nu puteam să stau și după aia am învățat și am zis, băi, stai un pic că se poate, să-ți dai un pic așa silința și să fii atentă, să fii foarte atentă când apare și să stai, în ciuda faptului că apare și parcă corpul sare deja de pe scaun, tu să respiri așa, acum în momentul ăsta stau și să faci pe invers, știi? Și așa, o dată, de 2 ori, de 3 ori, după aceea devine mai ușor. Este mult, mult mai ușor după ce te-ai observat de atâtea ori, ai reușit de atâtea ori să nu mai faci ce ai făcut, atunci se schimbă totul. Că din teorie nu se schimbă. Apropo, că multă lume știa, păi am înțeles. Păi ce ai înțeles? Stai, dar tu ce faci în realitate? Spune-mi în viața de zi cu zi ce faci. Da, iubită, și apropo, și eu recunosc că patternul pe care mi-l povestești și eu am fost acolo și în școala iubirii și nici măcar acum când mă gândesc mi se pare că varianta aia nici măcar nu exista, dar a existat și ai foarte mare dreptate. Noi am venit pe rezonanță, ne-am găsit pe rezonanță și dacă nu am fi avut această fundație, anumite concepte din școala iubirii nu ar fi avut lipici la noi, cum zice Cristina. Știi că ea zice cu lipiciu. Într-adevăr, nu ar fi avut lipici și apropo și de dăruirea asta și de slujire și de rolul ăsta de salvator, că pe urmă, deci toate nevoile astea și toate lucrurile astea de care eu îți vorbesc, structura asta, când noi o avem, facem același lucru, dar o facem exact dintr-o demnitate, dintr-o completitudine cumva și nu mai mergem că înainte chestia asta de a nu putea sta ferm și dacă cineva nu îți cere ajutorul, este în subconștient că ne vedeam valoarea doar în a face ceva pentru ceilalți. Corect. Noi nu ne vedeam valoarea în a fi. Ce faci astăzi? Stau. Ce ai făcut ieri? Am stat. Înțelegi? Dar, Alina, dar știi câtă rușine și vinovăție a venit la pachet când am început eu Bine, eu nu că am început de bunăvoie, tu știi situația, deci am fost obligată să stau. Nu știu, dar câtă vinovăție și rușine și sentiment de inutilitate, de nonsens, de defectă. Deci nu era, deci că de așa parcă una după alta veneau pe mine, știi? Și nu înțelegeam că eu eram bolnavă, eram în concediu medical, eu ar fi trebuit să mă odihnesc. De unde veneau mie chestiile alea? Toate pe mine. Vinovăție foarte multă, rușine, cumva mă și respingeam pe mine, ziceam, băi, ai devenit o nesimțită, cine o să se mai uite la tine, teama că sunt defectă, nu știu, niște emoții foarte, foarte puternice au venit, eu sunt convinsă că nu sunt numai ale mele, pentru că au durat vreo 3 ani până am putut să stau eu și să mă simt bine în pielea mea și să nu mai simt vinovăție. Deci a durat vreo 3 ani, îți dai seama, 3 ani de zile eu nu mă forțam, eram obligată să stau, dar nici atunci nu stăteam pentru că apăreau, bă, iară stau, iară nu pot să fac asta, deci nu era un stat, era un consum energetic la nivel mental foarte mare și emoțional. Și eu nu stăteam și nu înțelegeam de ce nu mă fac bine, adică mie nu vine energie, pentru că erau foarte mulți consumatori activați. Chiar dacă stăteam în pat. Exact, că eu zâmbeam când tu spuneai că am învățat, dar păi nu ai învățat, că te-a obligat corpul să înveți. Noi nu ne-am eliberat de paternurile acestea, că am vrut sau că noi ne-a obligat corpul să facem și eu la fel. Din rolul acela de dăruire, de slujire, de salvator, am picat direct în nas și acolo, atenție, am trecut în rolul de victimă. Dar de data asta, victimă care nu mai avea nimeni
nu mai avea pe nimeni în jurul ei, că toată lumea era obișnuit, că Alina e cea puternică și Alina poate, Alina știe, dar era exact, chiar dacă atunci nu am văzut-o ca și o binecuvântare și nu am văzut-o că era ce aveam nevoie, dar aveam nevoie de lucrul acesta să-mi vindec aroganța că ceilalți nu ar fi capabili să se gândească la ei și pentru ei. Pentru că atunci am învățat și mulțumesc lui Dumnezeu că n-a fost nimeni acolo, că atunci am învățat că și atunci când în aparență un om pare că nu se poate ridica, se ridică. Înțelegi? Și poate dintr-un punct de vedere m-a și ajutat faptul ăsta că nimeni nu știa prin ce trec, că nici măcar nu mai, să zic, scurgea de energie că vai săraca, că cum o să facă, că ce o să facă, nu aveam chestiile astea, știi? Și am și învățat, exact era pe nivelul meu de aroganță, să învăț că, uite, se poate. Se poate și când eu, uite, mai ales situația perfectă, datorii, că îți dai seama că eu am lăsat totul în mâna, în timpul școlii iubirii, pe mâna fostului soț și salarul, toate mi intrau, toate ăsta. Deci eu când m-am văzut divorțată, bolnavă și cu datorii de plătit, că toate facturile și totul este pe numele meu, ăsta, și am zis restanță, ok, le voi face, nu știu cum. Și Aurelia, acea a fost și lecția, cum? Știi, când poate sunt ăsta, că normal că noi acum ai văzut că întâlnim persoane, femei în aceleași situații, un pas, pe bucăți, pe secvențe, nu este nevoie să rezolvi totul singur, nu este să rezolvi totul imediat, nu este nevoie să plătești totul imediat. Și uite așa, mă înțelegeam, știi, și spuneam, ok, asta e situația mea acum, cum putem face, vă înțeleg, nu știu ce, descopeream lucruri și uite că acum pot să zic că sunt cu toate achitate, am făcut niște pași, dar cel mai important pas a fost acesta, să nu mai am aroganța că fără mine nu se învârte planeta. Să nu mai am, deci eu să fiu cum ar veni, băi, să mă ocup de planeta mea aici, în viața mea, să nu mă mai duc în alte părți înainte să știu că m-am ocupat de mine. Deci eu îți spun, era nevoie să trec din salvatoarea și slujitoarea planetei în cea care avea nevoie de ajutor și nu era nimeni. Dar era pe măsura mea că în modul ăsta am văzut, uite-mă că cine știe, toată lumea s-ar fi descurcat și fără mine, în ceva fel tot ar fi făcut, știi? Da, ieșirea din Salvator și cumva îndreptarea lui spre interior, și vreau să spun că eu făceam lucrurile astea, nu eram conștientă la momentul ăla, era și o fugă de mine, pentru că era atâta durere, înțelegi, la început, încât eu când mă simțeam bine când făceam, că mai uitam. Adică mă mai duceam pe exterior, mă simțeam eu puțin utilă, înțelegi, și mă ajuta să duc puțin, așa, să mai amân, știi, întâlnirea cu mine și cu statul durerii. Treptat s-a făcut în timp. Nu s-a făcut dintr-o dată. Deci în ăștia 7 ani am picat, m-am ridicat până acum. Deci nu sunt 100% ridicată și mă bucur și mulțumesc divinității pentru că mie mi-a dat o linie roșie. Deci dacă eu cum fac o greșeală, cât de mică, Alina, imediat pic. Deci nu mai stau eu să mă gândesc, gata, iar am comis-o. Deci numai acum deja ai cunoscut, iar aici am călcat pe bec, iar m-am dus pe pattern, iar m-am dus pe tipar. Deci asta este o binecuvântare, stresul ăsta cronic, oboseala cronică pe care îl am și care am înțeles că nu o să se mai vindece niciodată, pentru că altfel eu n-aș fi atentă, în continuare aș mai avea scăpări. Cum mă simt un pic bine, cum prind un pic de energie, știi, pac. Deci imediat. Și sunt în continuare tentată să renunț la nevoile mele. Deci eu recunosc chestia asta. Acum apare ceva ca un copil de ăla. Știu, văzut un balon că i-a apărut pe la geam și uită de el și se duce la geam, știi, și uită ce făcea el, mânca sau ce... Deci încă mai mă observ foarte, sunt atentă foarte mult, mă observ în fiecare minut ce fac și când mi-apare starea de oboseală zic, bă, de eu ce am făcut azi? Asta, aha, ok, aici am comis-o, aici n-am avut, cum să spun eu, observarea activată ca să văd că corpul mi-a zis, bă, întinde-te acum, ai mâncat, întinde-te. Nu, eu am zis, uite, e soare afară, mă duc, mă urc pe bicicletă și mă duc la soare să fac plajă și am pedalat pe bicicleta aia și normal că acum corpul îmi zice, bă, eu nu mai pot. Deci,
Încă învățăm. Eu cel puțin nu mă numesc vindecată. Pentru mine e lucru încă foarte, foarte activ. Încep să cer lucruri înainte, nu știam să cer ajutor sau să cer susținere. În sfârșit mi-am dat drumul și încep să spun, băi, am și eu nevoie să vorbesc cu cineva. Am nevoie și eu să împărtășesc. Tu știi că lucrurile astea eu nu prea le făceam. De la tine le-am învățat și îți mulțumesc. Deci tu când probabil te-ai mai ridicat un pic, nu chiar în prima perioadă, după aceea ai început să-mi spui, Aurelia, ai o oră, am nevoie de cineva. Doar să mă asculte, atâta. Și te ascultam, ți-aduce aminte și te simțeai un pic mai bine, mulțumeai și te duceai. Uite, am învățat acum, după 3 ani, cred, de când făceai tu lucrurile astea, fac și eu. Deci întreb și spun, ai timp să mă asculți, uite, am nevoie de cineva care să mă asculte, apropo. Și de asta și eu am făcut cercul vocii, pentru că știu cât de util este în procesul ăsta să cerem ajutor și să fim ascultați. Uneori, da, avem nevoie să fim ascultați. Munca ne-o facem noi. Dar să știm că acolo sunt niște urechi sau o prezență în fața căreia vorbim. Da, iubită, și când, apropo de ceea ce am început să vorbim, despre nevoi, valori, limite, când poți să ceri ajutor, când îți cunoști nevoia, când deja o recunoști în tine, când deja, apropo de spiritualitatea asta așa extremistă, îți permiți să fii uman. Îți permiți să fii uman și ăsta pentru că noi, da, am spus în teorie și am întâlnit, iubită, deci am întâlnit în toate cărțile de Shaguru sau cum, indieni din India, în toate informațiile pe care, aproape toate, nu este despre supunere sau asta, dar toate informațiile pe care Marius, de exemplu, în școala iubirii le promovam și le-am învățat, se întâlnesc despre, apropo de dezidentificare, cine ești tu cu adevărat, știi? Dincolo de rol. Dar noi până nu ne cunoaștem rolul, noi dincolo de rol, ne cunoaștem, dar corpul ne va trage mereu în rol. Noi vom avea, nu putem să stăm la infinit în posturi, nu putem să stăm la infinit în slujire, în dăruire, că pică corpul. Deci noi avem, oricum suntem oameni, avem familii de susținut sau de cultivat, de viața care merge înainte, este asta viața care merge înainte, copiii. Păi ăsta și noi, dar și este adevărat ceea ce se spune, unele lucruri care se spun, este adevărat pentru persoana sau pentru personajele sau rolurile care erau obișnuiți să se gândească doar la ei. Noi am intrat și noi am avut fundația care noi asta am făcut, ne-am gândit doar la ceilalți, cum spui tu, chiar să fugim de durere. Deci la mine asta a fost. Deci eu mi-amintesc când m-am dus după câteva luni deja de constelații și îmi spusese, era prima constelație în traumă și spunea, Alina, tu ești blocată, nu simți nimic. Și am zis, cum să nu simt nimic? Eu sunt foarte empatică, simt stările celorlalți, exact. Tu ești goală de tine și simți pe ceilalți. Deci tu funcționezi, asta are la bază. Și dependența emoțională, tu funcționezi în funcție de stările emoționale a celorlalți și te ocupi de nevoile lor, că cu cât ei sunt mai repede mulțumiți, cu atâta tu poți să simți o liniște interioară, că ei se liniștesc interior. Dar tu simți nevoile celorlalți și stările celorlalți tocmai pentru că ești goală de tine și nu-ți trăiești corpul în întregime. Tu nu ești în corpul tău, tu nu simți lucrurile tale. Iubită, pentru mine a fost un șoc și pe urmă tu știi că urmat lunile următoare când eu am început să simt și când venea la suprafață durerea și am zis, băi, imposibil, nu e adevărat. Ba da, era totul adevărat, dar mi-a fost utilă căderea aia până la fund, mi-a fost util să mă ridic ca pe urmă să îmi respect ritmul, să-mi cunosc, să-mi descoper nevoile, să învăț despre ele, să-mi descoper valorile, unde negociez, unde nu. Și Aurelia, uite, apropo și de valori, eu mi-amintesc în relația pe care am avut-o după divorț, noi ajunsesem să vorbim și la nivel sexual, uite, eu asta sunt dispusă să fac, asta nu. Deci, Aurelia, și în modul acesta în care știi că ne plângem unii de alții că femeile sunt într-un fel, bărbații sunt altfel. Noi creăm lumea. Noi am contribuit la perpetuarea unor lucruri
cu care în interiorul nostru nu eram de acord, dar fiind deconectate de la emoțiile noastre, de la simțire și de la corp, noi ne-am compromis. Și eu mi-amintesc, apropo de valori și de limite, în relația pe care o avusesem, la un moment dat erau niște manifestări la nivel sexual și eu spuneam, nu fac chestia asta. Am spus odată, am zis a doua oară, a treia oară am spus, eu nu fac chestia asta, ți-am comunicat clar și calm și acum ți-o comunic clar și ferm și nu negociez acest lucru. Și la care, știi, ca și tot omul, păi cum, eu sunt aici excitat, ok, nu am eu treabă cu excitația ta. Deci, în momentul în care tu nu iei în considerare și binestarea mea fizică și emoțională, înseamnă că asta nu este iubire. Asta este auzi, apropo, simt să cultură. te întrerup un pic, Alina, scuze. Aici e un lucru foarte important care l-am înțeles, nu l-am practicat, dar sper să-l pun în practică, pentru că eu am avut parte și de abuz din cauza asta. Deci, cei doi când sunt în conexiune și fiecare este în el, da? Conectat cu el și simt, nici nu-i cere partenerului să facă lucruri care partenerul a spus că nu le face și nici viceversa. Ei doi e ca un dans, pentru că ei, scopul lor, cum spui tu, este ca amândoi să se simtă bine, nu numai unul dintre ei să se simtă că lui îi place, că o văzut pe la nu știu ce filme, pe la televizor, acolo nu-i conexie, acolo el nu te simte pe tine. El vrea pentru că el s-a excitat și făm chestia asta că mie așa termin eu și am terminat. Acolo unde ești tu, unde e celălalt partener? Pentru că un act de fuziune amoroasă sunt între două corpuri care ele se adaptează unul la celălalt treptat. Eu am zis că-s defectă. Eu prima oară când, tu știi situația mea, eu tot timpul ziceam că eu sunt defectă, că am ceva și uite, spun acum că eu mă felicit așa pe mine pentru că nu eram defectă. Dar nu exista o conexiune reală. Unul vroia să-l satisfacă pe celălalt pentru că avea foarte profundă rana de insuficiență și de abandon, înțelegi? Iar celălalt, nici ăla, adică și ăla era cumva, tot cum ai spus tu, pe aceeași rezonanță, contez numai eu, eu asta am văzut, mie asta îmi place, fă-mi asta. Dar nu era un dialog între cei doi, să se cunoască corpurile, să singure că dacă corpurile noi suntem în corp, da? Și corpurile se apropie unul de celălalt. Se simte, nu, cum să spun, că ai niște preferințe pe care le spui și le comunici că partenerul nu le ghicește, asta e altceva, dar tu simți partenerul ăla, tu vezi că partenerul ăla face o chestie numai pentru tine. El nu este chiar atât de implicat și mai ales cum tu spui că tu i-ai și comunicat lucrul ăsta. I-ai spus, adică în timpul actului tu i-ai spus chestia asta, mie nu merge cu mine. I-ai spus-o, nu că nu i-ai spus-o. Dar celălalt obișnuit cu alte relații a zis, lasă că le trece, știi? Exact. Dar stai puțin că eu, nu numai, deci să nu crezi că i-am zis așa dintr-o dată, gata, nu ăsta. Eu am și fost deschisă să experimentez, înțelegi? Dar a fost o chestie prea, cum să spun, un disconfort fizic prea mare pentru mine și am zis nu. Și când comunic odată, comunic de 2 ori, a 3-a oară îți spun, deci atunci îmi era clar și am și comunicat. Pentru mine este clar că binestarea mea nu este prioritatea ta. Și în acest moment eu refuz să fac acest lucru. Deci chiar refuz, indiferent cât de ăsta. Și apropo, Aurelia, că la început îmi spusese, Alina, exagerez. Și nu este nimic, îmi dau voie să exagerez. În momentul în care, Aurelia, mi-am ascultat corpul, am pus limita și mi-am respectat-o, în acel moment, apropo de ce spui tu, că în funcție de cum ne comportăm noi și celălalt se comportă sau există o consecință, un efect, el îmi spune, tu, Alina, mă uit la tine, tu știi cât îmi ești de dragă? Și am zis clar, nu ai cum să nu-ți fiu dragă. Să mă controlezi nu poți, să mă folosești nu poți. Singurul lucru care îți rămâne de făcut este să-ți fiu dragă și să mă admiri, știi? Da, păi Și da, așa pentru am că și fost. noi pe noi nu ne mai abuzăm, noi pe noi ne admirăm și atunci energia asta o transmitem în jurul nostru, deci totul pornește tot de la noi.
Apropo, și noi n-am avut, că astea sunt recente care noi acum le auzim și așa, dar n-am știut la vremea noastră și nu, așa au trebuit să fie, că nu e nimic greșit în lumea asta. Ca să putem vorbi acum, noi am trecut prin toate fazele, ca să putem să ajungem la aceste concluzii, să spunem, uite, asta a fost atunci, după aceea s-a întâmplat asta și ce am înțeles, ce am realizat de fapt, pentru că într-o relație, dacă cei doi nu sunt deschiși și nu comunică ca doi adulți, maturi, dacă unul e în rolul ăla de copil și așa mai departe, păi el face ce îi se spune și stă acolo, înțelegi? Săracul zice, nu las că a fost bine. A fost bine și celălalt zice, bă, dacă asta n-a zis nimic, eu a fost bine. Păi cum i-a fost bine? Iubita, exact în patternul ăsta, deci gândește-te că eu, după 17 ani de a fi cu fostul soț, și când mi-a spus niște lucruri și mi-a comunicat niște lucruri, deci eu am rămas gură cască. Eu atunci mi-am dat seama, apropo de idealizare și de a ieși din filmul pe care îl trăiam eu și din proiecția pe care o trăiam eu, că eu am trăit într-un film creat de mine. Corect, Deci eu la în fel. spatele rolului era cu totul și cu totul alt om. Deci el Dar când nici nu prima dată mi-a cunoșteam spus, da, partenerul, cunoșteam percepția noastră, exact, idealizarea noastră, eram noi, ziceam că noi suntem îndrăgostite și mai și lăudam soții și așa mai departe, dar noi nici măcar nu-l cunoșteam pe omul ăla și cu bune și cu rele. Înțelegi? Era idealizarea noastră în față, ca tot așa o mască, știi, să dăm bine că uite ce soț am eu. Deci, da, și nu numai, mască de ambele părți, în sensul eu nu comunicam nevoile, că dacă le-aș fi comunicat la început, știi, sau valorile, îți dai seama că putem să observăm, să ne fi comunicat ambii, puteam să observăm valorile diferite sau chiar paralele. Și eu mi-amintesc când îmi spusese, da, ție-ți plac aprecierile, eu nu fac nimic cu aprecierile tale. Eu m-am uitat la el și am zis, deci eu într-adevăr eu apreciam tot, îi mulțumeam pentru orice lucru pe care îl făcea și asta. Și am spus, da, e posibil să zici că nu-ți plac aprecierile pentru că tu ești sătul de aprecieri. Eu care, de cealaltă parte, nu am parte de așa ceva, dar poate sunt flămândă de asta. Aurelia, în secunda 2 am încetat, nici eu nu știu cum am făcut. A treia zi, dar era nevoie să mă controlez. Uneori, în interior, oricum spuneam, știi că este ca și un mecanism care merge pe urmă din inerție. Interior funcționează pe inerție, știi? Și poate nu mulțumeam în exterior, dar în interior oricum îmi venea uneori. Și din nou spuneam, Alina, stai cu tine, nu mai proiecta energia, nici măcar la nivel interior și asta. Și îl vedeam cum se posomora de pe o zi pe alta. A treia zi, fără aprecieri și fără mulțumiri, zice, poți să te întreb ceva? Știi, fără așa, foarte pornit. Zic, da, spune. Dar pe tine chiar nu te mai mulțumește nimic? Chiar nu-ți mai place nimic? Zic, nu, ba, îmi plac și chiar mă mulțumesc multe lucruri. Ei, că nu mai spui, nu mai apreciezi, nu mai mulțumești, pe zic, ai spus că nu-ți plac aprecierile și că mie îmi plac. Zic, mi-am dat seama că te-am chinuit 17 ani și am ales să nu-ți mai fac aprecieri. Dar zic, totuși, din câte observ eu și din ce îmi arăți tu în acest moment, nu mi se pare că chiar nu-ți plac aprecierile. Îți plăceau, dar nu știai. Acum că nu sunt, acum simți că lipsește ceva și îl vedeam efectiv fizic că se schimba, știi? și încă o completare, dacă cei doi, de exemplu, tu făceai aprecieri și făcea și el, adică tot timpul cei doi, cum ai spus tu, era un schimb, adică eu te apreciez, mă apreciez și tu pe mine, adică nevoia noastră, că noi de ce făceam apreciere, adică fiecare om acum, dacă este sincer cu el, face lucrurile care lui, nu că îi lipsesc, dar i-ar face plăcere să le primească de la celălalt. Deci așa suntem construiți, știi, băi, îmi imaginez eu că lui ăsta îi face plăcere pentru că mie îmi face plăcere. Este și asta o percepție. Dar acum haide să fim serioși. O proiecție. Cui nu-i place, apropo de să fie apreciat și așa mai departe, dar în momentul când se produce dezechilibru și unul face prea mult, iar celălalt nu face deloc, cum ai spus tu, se duce ca o presiune pe el. Da, pentru că el nu poate să facă lucrul ăla. El nu o face natural, nici nu are spațiu. Exact. Și noi nu putem, iubită, până suntem în corpurile astea,
Noi nu putem spune nu ne plac aprecierile. Dar uite, hai să luăm exemplu de la animale, să luăm exemplu de la plante. Plantele, dacă nu le apreciezi și nu le dai atenție, mor. Animalele la fel. Animalele răspund oamenilor care le dau atenție, care au grijă de ele, pe ceilalți îi ignoră. Deci noi ca ființe vii, da, și ființe divine, dar în trup de om, în carne și oase, noi avem nevoie de, apropo, de disponibilitatea asta emoțională și energetică. Noi avem nevoie de chestia asta. Dacă nu, ne-am fi născut fiecare, unul aici și unul peste 5 kilometri, știi, și am fi trăit singuri, izolați. Dar uite, de exemplu, Aurelia, te întreb pe tine personal. Tu trăiești singură, corect? Da. Spune-mi tu, dacă nu ți-ai dori, exact cum spunea și băiatul meu, dacă nu ți-ai dori uneori să simți o îmbrățișare caldă a unei ființe vii. Oh, Alina, deci cum să spun eu nu sunt cu îmbrățișările, tu știi că n-am prea fost și am învățat târziu să îmbrățișez, dar eu cea mai mare nevoie, nu neapărat de un partener de sex opus, eu cel mai mult simt nevoia de îmbrățișare umană, de om. Și aici în Suedia nu se obișnuiește cu îmbrățișările, suedezii sunt foarte selectivi, cui permit să se apropie și când stai de vorbă 1,5 metri distanță și doare. Adică eu abia învățasem să îmbrățișez, am venit aici și simt lipsa unei îmbrățișări, ți-am spus, nu neapărat cu conotație de intimitate. Cea mai mare nevoie este asta, de a avea contact cu altă ființă umană în corp. Dar ți-am spus, Aurelia, nu. tu de ce crezi că noi suntem aici? De ce crezi că uneori așa am fost așa pierduți în spațiu, timp și în lume și plin de frici și plin de răni și plin... De ce anume? Nouă ce ne-a lipsit? Îmbrățișarea, primul contact uman pe care omul are cu lumea este de la, cum să zic, de la piele la piele, de la om la om. Pentru că sufletul întrupat, la început noi și refuzăm lumea asta, așa cum o refuzăm și pe parcursul, uneori și pe parcursul vieții, că ni se pare că nu aparținem acestei lumi. Și într-adevăr, nu aparținem, noi nu suntem numai trupurile astea și totuși am ales experiența aceasta. Și totuși conștiința nu respinge nimic. Conștiința este conștientă că este în trup de om, în rolul Alina și în rolul Aurelia, știe că mai bine decât Alina sau Aurelia, nimeni nu poate să joace mai bine rolurile lor, fiecare al ei, știe că fiecare în autenticitatea lui aduce un plus valoare lumii, dar noi, exact pe lucrurile astea, apropo, acum să mergem la celălalt pol, pe lucrurile astea a fost creată lumea. Gândește-te la celălalt, fă bine pe celălalt, iubește-l pe celălalt. Păi cum poți să-l iubesc pe celălalt sau să-i respect nevoile dacă eu nu mi le respect? Eu, de exemplu, da, eram la polul opus, dar eram în rol de mamă, clar. Eu spuneam mereu, fă ce simți. Îl lăsam să doarmă, ziceam copiilor să facem liniște, că tata doarmă. Tu crezi că eu aveam același lucru? Nu. Deci eu mă puneam să dorm după noapte, după ce m-am ocupat de copii, după ăsta, toată, zici, biată de nesom. Și dacă se întorcea de la muncă, începea, trântea, bușa ăsta. Deci mă trezeam uneori zici că era un electroșoc, știi? Și ziceam, ce se întâmplă? Nici măcar nu înțelegeam ce se întâmplă, unde sunt, ce ăsta. Și eu, deci clar că un om care are respectate nevoi, nu mă putea înțelege, stai puțin asta, ce s-a întâmplat acum? Pentru că el era sătul, el era odihnit bine, mâncat bine, tratat bine, apreciat, înțelegi? Da. De toate la un loc, dar apropo de îmbrățișare, asta de vreun an și ceva și acum mai mult de când am deschis cercul vocii, în momentul când se eliberează o parte și așa, automat brațele mele sunt în îmbrățișare, eu pe mine. Deci fac sesiunea și acolo știi cum se întâmplă că tu ai fost. Deci primul lucru care îl fac, înainte să-l spun celei care este în sesiune, deci eu mă iau pe mine în brațe.
atât de greu mi-a fost la început, deci prima oară mi-aduc aminte când să-mi ating corpul, când să fiu, eu am avut rana de respingere foarte puternică și așteptam îmbrățișări din exterior, dar în același timp le și respingeam și nu înțelegeam ce se întâmplă. Acum, de o perioadă, simt nevoia să mă țin în brațe și apropo, cum povesteai tu că o mână pe piept și cealaltă pe abdomen, deci de vreo 2 ani de zile e poziția mea preferată. Să simt corpul, să-mi simt conectarea cu corpul, să-mi pun mâinile, deci așa îmi place cel mai mult și să meditez și să orice fac, să am o mână pe abdomen și una pe centrul inimii. Deci în momentul ăla mă simt în mine, mă simt conectată cu mine. Dar a luat o perioadă destul de lungă și eu am suferit enorm din cauza asta, nici măcar n-am avut curaj să spun, băi, am nevoie de o îmbrățișare, atât. Vreau, de nu conta că e femeie, că e bărbat, că de un contact uman cu altă ființă, să fiu în prezența ei. Aveam și teama asta, pentru că, știi tu, de la îmbrățișare, mai ales între 2 parteneri, se ajunge la mai departe. Nu, eu n-aveam nevoia, nu era aia. Din contră, era o teamă că dacă am să cer lucrul ăla, o să fiu obligată cumva că am inițiat o îmbrățișare și că bărbatul nu se poate abține și asta o concepție greșită, că tu poți să-i spui partenerului foarte bine, uite, în momentul ăsta eu am nevoie doar de o îmbrățișare, vreau să te simt aici, nu vreau să facem mai mult, nu îmi doresc ceva mai mult, de asta am nevoie în acest moment. La mine în capul meu era, dacă mă îmbrățișez cu ăsta, trebuie neapărat să fac ceva și eu n-am chef în momentul ăsta, nu-mi trebuie decât o îmbrățișare. Da, iubită, și asta pot să confirm și la mine am avut același pattern și nu numai, a fost și confirmat în realitate. Eu când am cerut chestia asta și când am comunicat, atunci a fost, să zic, prima dată când refuzam continuarea, știi? Să ajungem la actul în sine și atunci am văzut, apropo de ăsta, că era doar disponibilitate, doar pentru partea aceasta, deci o manifestare, mie nu venea să cred că eu trăisem cu același om, o refulare și acolo, deci de-aia spun că dacă ar fi fost să cunosc înainte lucrurile astea și să le comunic, aș fi observat mai devreme, clar că nu era nevoie să observ mai devreme, așa era nevoie să meargă lucrurile, pentru că era nevoie să experimentez și rolul de mamă și fără această poveste nu s-ar fi întâmplat aceste lucruri, știi? Dar și eu, apropo de se simte când lucrurile sunt reciproce, deci pe mine următoarea relație m-a ajutat la asta, să fac diferența între iubire și control, sau când cineva doar te folosește pentru plăcerile personale. Pentru mine a fost, sau să văd unde se trecea. Era, o limită foarte subțire între iubire și control și eu deja o puteam percepe pe corp. Și puteam percepe și nu mă mai puteam compromite, efectiv, nu puteam să o fac. Da, pentru că, uite, îmi vine acum și încheiem imediat, știi, ai auzit-o și tu precis foarte mult în psihoterapie și în toate cursurile astea care se fac, că noi în relații ne rănim, dar numai în relații ne vindecăm. Adică nu am putea integra ceea ce am acumulat ca și experiență, ca și cunoaștere, decât în relație cu un partener cu care să facem lucrurile altfel. Deci, în relația aceea tu poți să spui ce n-ai spus în altele, în relația aia poți să vezi cât de mult ai integrat ceea ce ai auzit și ai lucrat cu tine. Dacă așa teoretic, eu spun că-s vindecată de mult, că eu pot să dau lecții la toată Suedia asta pe aici, dar în momentul când am avut un partener, mi-am dat seama, uite, aici mai am de lucru și dorința sufletului meu acum este acel partener care îl voi avea să fie și el atât de deschis, să fie pe aceeași rezonanță și să se producă vindecarea, pentru că nu
eu nu sunt, poate există care vindecați, intră în relații, n-am întâlnit eu până și Tucaram, deci el povestește că el în relație acolo s-au vindecat amândoi, știi, cu câtă cunoaștere, știi că aveau și cursuri și așa mai departe, practic, deci în relația respectivă, și asta e dorința sufletului meu, să am acel partener cu care să putem face împreună lucrul ăsta, fără idealizări, fără așteptări, fără proiecții, fără planuri, să punem în aplicație ceea ce am înțeles din celelalte relații că nu a funcționat, să încercăm să facem altfel, să nu ne judecăm când mai picăm, dar să lucrăm împreună. Deci pentru mine, dacă mă întreb care va fi scopul relației următoare, acesta este, că tu când ai spus la început, imediat mintea mea a spus, stai un pic, tu n-ai niciun scop, știi? Și ceva din mine a spus așteaptă și uite că am parcurs această dezbatere pe care am avut-o noi aici și îți mulțumesc foarte mult că mi-a venit răspunsul la final. Deci ăsta este scopul ultim pe care le-aș mai avea, că nu-s la vârsta asta la care să mai încep eu să fac, nu știu, business-uri, chestii de genul ăsta, nici nu simt nevoia, dar să ajung la o relație de echilibru, atât cu mine, cât și cu un partener. Cu mine în echilibru sunt. Și ți-am recunoscut dimineață că nu știu cum voi fi în relație cu celălalt, adică te-aș minți să-ți spun, băi Alina, eu sunt foarte bine cu mine, uite, am observat că acum reacționez altfel, am observat, încă nu sunt în fața lui, da, în curând o să mă duc, dar eu acolo am să fiu. Și asta îmi doresc, să fiu sincer, atâta eu cât și el, ca să putem amândoi să avem această vindecare interioară, în primul rând, a noastră și să construim o relație bazată pe respect reciproc, pe iubire reciprocă, fiecare să ne dăm seama cam pe unde suntem, de să ne susținem pe unul pe celălalt, ca să putem să avem o relație echilibrată, pentru că nici el n-a avut. Deci eram și, nu uite, vezi că așa, dacă era mintea așa, păi nu mă bag aici, că nu a avut, eu am văzut patternul imediat, am văzut că și el a fost în rol de salvator, mintea mea s-a speriat imediat și am zis, oprește-te, respiră, este oglinda ta, oprește-te, respiră, și am respirat și am zis, mă duc. Îmi tremură picioarele, da, îmi tremură. Nu trebuie să fim pregătiți 100%, dar să fim conștienți și să fim foarte clari ce-mi doresc de la această relație și dacă partenerul acceptă, atunci amândoi putem să mergem în aceeași direcție și să avem rezultate. Da, iubită, și eu îți doresc din inimă să fie așa cum îți dorești sau la ce te aștepți. Oricum, apropo de proiecte, că proiectul poate să fie și să devii conștientă sau să ajungi la conștiință sau fiecare. Deci nu sunt proiecte sau nu sunt scopuri unul mai important decât celălalt. Păi dacă tu în relația respectivă ți-ai stabilit și ai comunicat și la fel și el, acela este scopul. Nu este neapărat să ai un proiect, nu este neapărat deci un proiect de genul că nu știu, să scrii o carte sau, păi, indiferent ce vine, știi, din partea fiecăruia și să respectați acel lucru. Cum se întâmplă, așa se întâmplă. Și apropo, știi că eu îți spuneam și povesteam noi de masculin și feminin și vreau să spun și de patternul, știi, fundația pe care am pornit la Școala Iubirii, știi că era femeia e așa, femeia nu știu ce fundație aveam eu și de ce am rezonat, de ce a avut lipici la mine, că asta este responsabilitatea mea. Să văd pe mine ce m-a învățat, să văd eu ce am obținut de acolo, să văd eu de ce am devenit conștientă. De fapt, patternul care era? La nivel de copil, eu punându-mă în relație de salvator sau să fiu mai mare ca mama, la nivel inconștient era ca și cum eu aș fi putut fi o femeie mai bună ca mama pentru tata. Și pe ce bază m-am dus eu la Școala Iubirii? Exact așa. Femeile sunt așa, femeile sunt nu știu cum. Dar, de fapt, inconștient este mama este așa. Ei, nu se poate ajunge la feminitate atâta timp cât ne judecăm mama. Cu cât ne judecăm mama, cu aceeași etichete ne judecăm pe noi. Și nu ai cum să accesezi, apropo și faptul că am făcut dăruire, slujire, salvator și toate cele. De ce? Ca să nu mă conectez cu emoționalul meu unde era și relația cu mama.
Și Da, ca pe urmă da. să ajung, odată eliberată durerea, să o văd pe mama prin prisma copilului sau copiilor mei interior integrați, să mă duc și să-mi dau seama de măreția ei, că este mai mare ca mine, că a fost cea mai potrivită femeie pentru tatăl meu, că tatăl meu a fost cel mai potrivit bărbat pentru ea, să-i văd măreția, că cu toată durerea ei interioară și cu faptul că au trăit într-o altă epocă și nu a avut atâtea instrumente și nu a avut atâtea informații și ocazia și timpul la dispoziție să le facă, că ne-au avut când ea era tânără și cu durerea aia în suflet, oricum au avut puterea interioară să ne pună în fiecare zi, cel puțin, dar în fiecare zi era mai mult decât un fel de mâncare pe masă, să meargă înainte cu toate durerile ei, cu toate și acolo să ies eu din rolul ăsta de salvator și de arogantă. Că Da, n-ar putea face, Alina, dar doar după trăirea durerii pe care au trăit-o ele, după ce ai trecut prin aceeași durere, mental niciodată nu o să fie reală. Până tu nu ai trecut prin aceeași durere, nu dispare judecata. Deci tot rămâne acolo o fărâmă de judecată. Dar tu când ai trecut prin durerea aia și ai înțeles cât de cumplit a fost și totuși cât de mult a făcut, chiar și în durerea aia, nu mai ai cum să judeci. Nu mai ieși din rolul ăla de copil cu pretenții și răsfățat, care vezi că maică mea a fost bolnavă și că eu nu știu ce am făcut pe acolo. Păi lasă că am trecut și eu prin boală, am trecut și eu prin ce au trecut ele și nu mai există. Atunci poți să simți iubirea în tine, pentru că nu mai este judecata. Nu mai este judecata. Și apropo, iubirea, iubită și feminitatea. Să ne dăm voie să fim ființe, femei vii, dinamice, nu numai într-un fel, nu numai pe o parte, și acolo descoperim și măreția lor, că într-adevăr au fost mai mari decât noi și au venit înaintea noastră, pentru că, iubită, eu am suferit, dar am avut 2 copii de dus, la care să mă gândesc. Mama a avut 5. Tu, de exemplu, a fost nevoie, ai suferit și te-a durut, dar ai fost tu. Nu ai mai avut încă copii la care să te gândești. Corect. Deci, n-am mai avut nimic la ce să mă gândesc decât la mine. Deci asta chiar un dar care la început plângeam și urlam și era pe invers, că ziceam că eu n-am pe nimeni care să mă încurajeze să revin la viață și să mă oblig. Știi? Adică spuneam, băi, Alina a avut totuși, uite că a obligat-o copilul. Nu e chiar așa. Știi? Deci situațiile sunt diferite, dar sunt perfecte amândouă, pentru că, uite, de asta și stăm de vorbă. Noi nu ne contrazicem, deci dintotdeauna am avut un dialog în care am respectat adevărul celeilalte și chiar am putut să facem un fel de comparație și să spunem, băi, fiecare și-a asumat rolul ăsta în viața asta și l-a dus până la capăt așa cum el și l-a ales. Dacă am avut copii sau n-am avut copii, pentru mine asta a fost în familia mea, de asta era necesar. În familia Alinei era necesar să aibă copii. Tu știi cât de greu mi-a fost și ai văzut că și în ultima constelație asta a ieșit, că pe conștiință mai era o mică pată, așa, știi, chestia cu copiii. Că eu la nivel conștient spuneam, nu, Alina, că eu am conștientizat, că eu nu am vrut copii niciodată în viața asta, deci am zis-o, dar am rămas așa, știi, când ai deschis câmpul și am spus, hopa, stai că aici mai este ceva care nu este integrat. Mintea, da, spunea că ea integra, că ea știe, că vezi, Doamne, dar rămâne chestia asta până nu îți arată direct, stai puțin că tu n-ai integrat-o. Deci acolo tu mai aveai o mică așa, că tu nu ești în rând cu lumea, că tu ești un nimeni pe aici, că nici măcar copil n-ai făcut, știi? Și mai era probabil un strat de programare și de durere interioară. Am simțit-o foarte puțin, deci nu se compară cu ce era înainte și după aceea chiar am simțit eliberare și bucurie pentru tot ce am experimentat și chiar asta, necesitatea asta, știi, a femeii, că noi putem să zicem, da, stai un pic că venim să facem copii. Nu toate femeile vin să facă copii. Uite, de exemplu, eu am arhetipul mamei foarte bine dezvoltat în mine și tu știi că l-ai simțit de multe ori și nu numai tu. Eu pot să-l manifest față de orice, acest arhetip al mamei, nu neapărat față de copilul meu. Da, iubită, și apropo, deci la nivel de suflet, de exemplu, cum eu în sistemul meu am venit ca să schimb anumite lucruri, dar nu să le schimb, de aia era durerea, nu să le schimb din ăsta, eu fac altceva. Să simt durerea, să văd ce efect a avut asupra mea,
au avut asupra mea anumite comportamente și să nu le mai repet. Deci asta înseamnă să ajungem cumva la iubire, dar iubirea aia pe care să o trăim și pe pământ, nu doar așa la nivel de suflet, că la nivel de suflet totul a fost iubire, bătaia a fost iubire, totul. Ei, tu ai făcut același lucru la nivel de suflet sau și la nivel conștient, cum spui tu că nu îți doreai copii, tu ai făcut același lucru. Ajung la iubire cum? Nu mai fac copii, dar lucrez cu mine în așa fel încât să ajung să manifest conștiința pe pământ. E același lucru, iubită. Tot iubire este. Tot ai schimbat ăsta. Tot. Deci în momentul în care, și tu chestia asta ai putut să o vezi și să o simți și să o trăiești și în constelație, în momentul în care tu mergi pe strada ta cu scopul acesta, tot sistemul familiar e ca și cum la nivel energetic aplaudă, se înalță tot. Tot se înalță în conștiință. Așa este și mai simt să spun ceva aici, că exact. Faptul că n-am avut copil a fost foarte potrivit în cazul meu. Pentru că tot aș fi avut tendința să mă duc pentru copil cum a avut-o și mama, știi? Până la că picam absolut de tot. Că n-am avut pe nimeni în jurul meu cu care să mai repet pattern-ul și am fost singură. Asta a fost un mare avantaj și tu știi că am avut și rolul ăsta de eliberare a karmei de neam, sunt ultima vlădiță cum ar veni și nu ar fi fost potrivit. Deci așa cum Dumnezeu le-a aranjat este perfect. Nici nu mai trebuie să mă gândesc la comparație, pentru că fiecare părticică din întreg își are rolul ei, cu copii sau fără copii. Deci fiecare pe părticica lui care lucrează este exact la locul potrivit, cu situația potrivită, nu trebuie să fie altfel. Și atunci, conștiința, deci în momentul când am făcut constelația și asta era, ai văzut câtă iubire acolo și eliberare, pentru că era o acceptare totală. Era o înțelegere totală, fără nicio umbră de niciun fel. Era cumva, în sfârșit sunt la locul meu, sunt aici unde trebuie și am avut mesaje foarte multe și după și ai văzut că și cea care a jucat rolul tatălui a zis că sunt foarte mândru de tine, de tot ce ai realizat și am simțit-o la nivel de celulă. Deci simțeam în corpul meu, eu față de mine, nu neapărat că a spus-o tata, deci nu mai era chestia, nici nu, că în constelație ai văzut că e simbolic. Adică nu am văzut-o eu pe cea care a jucat rolul tatălui, dar era vocea mea interioară. Ai făcut exact ce trebuia, era o împăcare vocea cu ta mine. interioară, iubită, exact despre vocea sufletului, sufletul vine prin tata. Deci sufletul vine cu sămânța. Și apropo și de chestia asta, nu este neapărat, vezi că îți dau o altă perspectivă. De exemplu, eu am avut nevoie să am copii, Aurelia. Deci, dorința mea pentru viață, în momentul respectiv, a fost minimă. Deci, puterea mea interioară, în momentele respective, să mă agăț de viață, eu nu aș fi avut puterea interioară necesară dacă nu erau copiii. Deci tu, fără copii, ai avut o putere interioară mai mare ca mine. Eu pot să spun, eu am fost conștient, am trăit momentele acelea conștient, m-am văzut, și știi că cu tine am împărtășit chestia asta, nu venea să cred că și cu copii în viața mea eu nu aveam putere interioară și nu aveam dorința. Deci tu îți dai seama până la ce nivel, și apropo asta, pe urmă tot cu constelațiile familiare am descoperit că frica cea mai profundă a noastră este de moarte, care este și frica de a nu aparține. Deci una dintre ordinele iubirii este fiecare aparține. Ei, în momentul inițial, când eu am trăit excluderea din școală, o trăiești ca și o moarte. Deci desprinderea așa puternică, energetic, am trăit-o ca și pe o moarte. Deci eram sub, pe urmă au venit situațiile dar a fost necesară experiența aceea, fără judecată, deci a fost necesară că dacă eu nu picam așa și nu eram acolo, eu nu puteam să descoper că eram singură în relație. Deci eram singură în doi la nivel energetic. Și mai profund de atâta, nu erai conectată cu tine sau nu eram conectate cu noi, că nu e vorba despre tine, că am trăit și eu același lucru, dar cu în situații diferite. Exact asta era, că eu nu eram cu mine, nu eram conectată cu mine.
Deci tot ce mi-oglindea în exterior, știi, situațiile care se iveau, mi-arăta o oglindă, se întorcea spre mine și mi-arăta că tu nu ești conectată cu tine, tu nu te asculți pe tine, tu nu te vezi. Exact, iubită. Deci exact, dar asta îți spun, nu? Spuneam și înainte că eu aveam nevoie să pic ăsta ca să văd că eram, cum să spun, singură, să trec de partea aia victimei care nu mai era capabilă să facă aproape nimic, să nu fie nimeni, să văd că oricum și când credeam că nu sunt capabilă, totuși până la urmă sunt capabilă și că vin forțe și găsești forțe să mergi mai departe și că vine Dumnezeu, viața, ființa, conștiința, nu știu cine, toți împreună și în ceva fel și chiar și corpul fizic până la urmă găsește resurse, ca să-mi dau seama exact să nu mai intru în rolurile acestea, să am încrederea aceea, domnule, deci resursele pe care le am eu le are și celălalt. Pot să fiu lângă o altă ființă umană în compasiune și în prezență, fără să judec, chiar dacă are, și fără să etichetez că suferă pentru că nu știu ce, că o fi făcut, nu știu, nu. Prin prezență și dacă îmi cere ajutorul, pentru că și eu, într-adevăr, nu m-a văzut nimeni, nu am știut să cer ajutorul până când am descoperit. Deci suferința m-a împins cumva către evoluție și către a căuta. De aceea și ce am primit noi în copilărie a fost perfect, lucrurile bune, cele rele ne-am împins să căutăm și uite că în căutarea aceasta ne-am întâlnit și noi și am întâlnit și alți oameni și informații și cunoașteri, lucruri care pe urmă le-am pus în practică și au devenit experiențe de viață și ce să zic. Da, e totul spre binele comun al tuturor, deci nimic nu este întâmplător și dacă pornim de la ideea asta și încheiem acum că eu chiar trebuie să plec, deci și relația care o avem, indiferent ce relație este tot spre binele cel mai înalt al tuturor, adică vine mintea și zice ea că și-ar dori nu știu ce și nu știu cum, dar de fapt totul este foarte bine pus la punct și nu suntem niciodată în locul greșit, doar să fim conștienți de noi, să fim centrați pe noi, să recunoaștem și să ieșim din patternul ăla victima-agresor. Deci pentru mine patternul ăsta a fost mult timp, ai văzut, activ până în momentul când am ajuns eu la constelații, acum este altceva. Deci acum chiar pot să spun, nu este relația începută de câteva zile, deci nu pot să spun eu, dar mă uit la comportamentele mele, mă uit ceea ce fac și este diferit. De ce? Pentru că am și integrat. Nu ne-am întâlnit încă fizic, dar eu simt că sunt alta, deci ce dorințe am nu se mai compară cu ce dorințe aveam înainte, așteptări aproape deloc zero. Deci nu sunt așteptări, mai vin, da, mintea cu planificări, cu nu știu ce, dar o las în pace, observ acolo și eu știu că ea, asta e rolul ei și o respect și pe ea, dar sunt foarte conștientă că suntem, Alina, întotdeauna la locul potrivit cu oamenii potriviți. Și îți mulțumesc mult și sper din tot sufletul să mai continuăm, pentru că nu știu cum vin din interior, cum ai spus și tu, da, mă duc și pe exterior, mai fac un workshop, mai citesc câte ceva, dar cel mai mult contează ce vine din interiorul tău și dialogul cu tine întotdeauna vin foarte multe și îți mulțumesc foarte mult, Alina. Cu drag, iubită, și eu îți mulțumesc din inimă și îți doresc să ai o zi minunată. La fel și ție. Te pup, pa, pa. Mulțumesc! Pa!